So we start the second session for today, and here with us from Spain is Miss Natalia Prego, and she will tell you about the effects of the COVID-19 vaccine on the immune system. Miss Prego? Doamna Prego. Good afternoon, members of the Parliament and MPs. I'm really grateful for being great the opportunity to address the members of the Parliament and the citizens of Romania. De a fi în acest oraș frumos din România. Este o onoare și sper că informația pe care vi le voi furniza vor ajuta cetățenii din România. Și nu doar cetățenii din toată lumea. Așadar, cred că mă voi adresa mai departe colegilor, oamenilor de știință. Și cred că e important că suntem toți aici și e important să luptăm împotriva cenzurii, să ținem cont de faptul că milioane de oameni pretutindeni în lume au suferit ca urmare a acestui virus. Aș vrea să vorbim despre efectele secundare pe care vaccinul împotriva COVID-19 îl are sau l-a avut asupra sistemului imunitar. Sunt atât de multe studii care au prezentat rezultate interesante pe care vi le voi explica pe mai departe. Vă rog, slide-urile. Yes? Okay. Okay. ¿Está bien? Ah, okay. Okay. The more than Mai mult de 5 miliarde de doze administrate la nivel internațional au produs efecte și vom vorbi despre proteina spike. Yes? Okay. Okay. În regulă, mai mult de 5 miliarde de doze de vaccinuri administrate la nivel internațional au urmat instrucțiuni genetice, au urmat instrucțiuni pentru a produce efecte pozitive. Astfel vom vorbi despre proteina spike. Okay. The spike protein in the ribosomes of the cell cytoplasm.
istorie, vaccinul induce producerea proteinei spike, astfel încât organismul să genereze anticorpi. Așadar, persoana are practic un sistem defensiv cu care luptă împotriva virusului, dar vaccinul, din păcate, s-a dovedit a nu oferi efectele scontate, și anume sistemul imunitar a produs efecte secundare. Așadar, un articol publicat în ianuarie 2021 arată faptul că proteina spike are un efect negativ asupra organismului în care s-a produs în mod specific în mai multe zone, cum ar fi în zona gastrointestinală, în zona din jurul inimii, miocardului și așa mai departe. Acest mimetism molecular produs interacțiune moleculare și a afectat organe și a afectat sistemul imunitar, afectând organismul însuși. Este foarte important în funcție de factorii de sănătate preexistenți, patologiile precedente sau predispozițiile familiei respective, am avut răspunsuri diferite imunitare în funcție de vulnerabilități la nivelul unor organe, cum ar fi ficatul, rinichii, s-au remarcat probleme cum ar fi eritema multiformă, hepatită și alte boli asociate, pericardită, miocardită, probleme neurologice, cum ar fi scleroza. Puede ser Poate fi vorba despre piele, despre ochi, despre sistemul nervos, sistemul cerebral, în funcție de vulnerabilitatea organului, a persoanei, de condițiile preexistente de sănătate, predispoziția genetică a familiei, în conformitate cu patologiile anterioare, și toate astea sunt agravate sau nu de aceste vaccinuri. Prin urmare, aceasta este realitatea și aici se vede foarte bine eritemul multiform, complicațiile renale, miocardita, pericardita și etc. În funcție de sistemul afectat cardiovascular, digestiv, nervos central, scheletic, va avea loc un atac sau altul. La sistemul nervos, de exemplu, sunt atacate proteinele mielinei. De exemplu, la sistemul cardiac este atacată proteina miosina a mușchiului cardiac, iar la pancreas, la pancreatita autoimună, se produce un atac asupra proteinei pancreatice protează. Și toate acestea se întâmplă când, într-adevăr, se acumulează dozele de booster. Acestea se acumulează în mod toxic și produc aceste afecțiuni asupra sistemului imunitar, cum de exemplu ar fi imunodeficiența sau bolile autoimune.
Aici vedem activarea anticorpilor, celulele T, etc. Aici putem să vedem trombii care au cauzat aproape milioane de decese în toată lumea. Tromboflebitele atât de cunoscuți sunt de origine autoimună, iar entitatea clinică descrisă este tromboza, care apare în urma COVID-ului. Care este mecanismul de acțiune al acestor trombi? Practic, atacă acești anticorpi atacă proteina spike și afectează factorul plachetar 4. Prin urmare, formează hipercoagulabilitatea și trombi, care blochează și produc de multe ori decesul subit și care care au avut loc în principal în primele luni după vaccinare. Aici avem miocardita autoimună, dar nu există doar miocardită autoimună, ci și una toxică. Așa puteți să vedeți în partea stângă, iar în partea dreaptă puteți să vedeți o inimă foarte inflamată. Acest lucru se observă la histologii, la necropsii, la biopsii, care se studiază după deces, bineînțeles, sau după ce o persoană dobândește această boală. Acest lucru se observă. Dar miocardita nu are doar origine autoimună. Aș vrea să spun că această boală are și o origine toxică. Există o creștere de acestei substanțe odată cu administrarea vaccinului și care produce ca un fel de furtună. În perioada COVID-ului deja era vorba despre această furtună de celule toxice și acest lucru s-a observat și după vaccin. Această furtună produce fibroza miocardică, care poate produce aritmii, fibrilație ventriculară și care este o aritmie fatală. Acesta este unul din motivele pentru care atleții de elită, cicliștii, toți acești sportivi mor de multe ori pe terenul de fotbal sau în timpul competițiilor, pentru că efortul fizic produce o eliberare intensă a ketaminei și atunci când acesta este același efect pe care îl produce și vaccinul, produce o aritmie fatală. Prin urmare, miocarditele au origine autoimună și toxică. Acesta este motivul. Aici putem să vedem cazurile raportate de Bayer din 2010-2022 până de miocardită, bineînțeles o creștere foarte mare de cazuri de miopericardită din 2021. Exista un caz pe an de miocardită cu celelalte vaccinuri, dar după ce s-au introdus aceste vaccinuri pentru COVID, a crescut semnificativ numărul de miocardite. Și acest lucru îl puteți vedea aici în grafic. Dar nu doar aceste vaccinuri pot provoca aceste boli și multiplicarea acestor îmbolnăviri pe care le-ați văzut. Dar acest vaccin poate să produce și imunodeficiența, care poate avea mai multe motive. Adică posibilități, diferitele cauze. Avem încă câmpuri de studii de cercetare deschise, dar știm că una din posibilități poate să fie suprimarea interferonului de tip 1. Este un studiu al doamnei McCallum, unde pe baza unui studiu realizat în India în 2021 s-au
întâlnit exosoame în sângele participanților la studiu și se producea o descreștere a interferonului de tip 9. Prin urmare, se poate considera că există o suprimare imuno a interferonului de tip 1 în urma vaccinului de COVID, dar nu numai aceasta. Există o infopenie care s-a observat la pacienții cu COVID, care înseamnă o reducere a limfocitelor. Sunt liniile celulare primele care sunt atacate atunci când corpul răspunde pentru a se apăra de această agresiune externă și, prin urmare, la doza de booster în principiu se produce o hiperstimulare monoantogenică. Practic, sistemul imunitar se stimulează cu un singur agresor. Sistemul imunitar se epuizează, se deprimă brusc, adică se produce această limfopenie, pentru că există, din cauza acestei imunodeficiențe, există o toleranță imună și ajungem la un moment în care nu mai există nicio reacție de respingere a agresorului. De asemenea, nu mai există nicio reacție împotriva altor agresori, pentru că stimularea la câteva luni face ca sistemul imunitar să nu mai aibă reacție la acești agresori cunoscuți până atunci sau nu pentru organism. Mă refer la alte fungi, virus, bacterii și așa mai departe, microbi. Această limfopenie provoacă imunodeficiența care poate fi provocată în ultimele luni s-a descoperit o cantitate mai mare decât numărul permis în mod legal de la vaccinurile de Pfizer și Moderna de ARN plasmidii, care provoacă o contaminare foarte posibilă pe lângă alte consecințe la nivel genetic, iar această contaminare ar putea provoca imunodeficiența. Aceasta produce infecțiuni repetate, grave, postoperatorii, rezistente la tratamente convenționale și infecții care nu răspund la antibioticele tradiționale. De acolo, dificultatea și de multe ori decesul din cauza acestor infecții, pancreatite foarte grave și multe alte boli foarte grave, reactivările acestor infecții anterioare pe care bolnavul poate să le fie avut, care se reactivează din cauza acestei imunodeficiențe. Aici sunt liniile celulare pe care le apără organismul nostru. Și după aceea este studiul la care făceam referire și aici vorbim despre plasmide care în cantitate excesivă, acestea se folosesc pentru a elabora vaccinurile, dar procesul s-a făcut printr-un proces care nu exista anterior și nu existau rapoarte față de guvernele care l-au pus în implementare și de aceea cercetăm și încă facem descoperiri foarte importante. Este unul din lucrările, unul dintre celor care au descoperit, care a făcut această descoperire a plasmidelor. Aici se poate vedea ceea ce vrem să spunem și motivul pentru care suntem aici, adică numărul de decese. Nu sunt doar decesele în urma unor alte efecte secundare, ci și în urma celor vaccinați cu COVID-19, așa cum am spus și mai înainte.
se dă un ordin genetic ca să se producă proteina spike în ribozomii, adică fabricile de proteină din corp și în consecință se dezvoltă anticorpi împotriva acestei proteine spike, dar vor ataca și alte proteine pentru că sunt similare cu proteina spike. Deci toate aceste proteine sunt atacate de toți acești anticorpi. Deci COVID-19 se produce de această proteină spike, dar și din cauza imunodeficienței. Aici putem să vedem că guvernul din Marea Britanie confirmă că 9 din 10 decese din cauza COVID-ului de anul trecut aveau între 2 doze și 3 doze de vaccin. Aici putem să vedem și procentajul. Cu verde sunt cei nevaccinați, cu roșu sunt cei vaccinați. Până în mai 2022. Și vorbim despre morțile din cauza COVID-ului, nu din cauza efectelor secundare ale vaccinului. Din cauza acestui... Aici putem să vedem un studiu care s-a realizat referitor la mortalitatea țărilor din emisfera sud, în special din America Latină, Africa, Asia, Columbia, Brazilia, Ecuador, Chile, Singapore. Se poate vedea perfect decesele din urma vaccinului și decesele în urma COVID-ului. Sunt departe de a fi rezultatele dorite și vedem foarte bine că acest număr de decese a crescut. Și de asemenea știm foarte bine că sistemele de informare înregistrează doar 1%, în medie doar 1% din efectele secundare ale vaccinului. Prin urmare, toate aceste date ar reflecta doar 1% din decesele care au avut loc în urma vaccinării împotriva COVID. Astfel ne-a transmis chiar Byers. Aici putem să vedem decesele din cauza tuturor vaccinurilor care s-au înregistrat în sistemul de înregistrare din Statele Unite, începând din 1990. Vedem foarte bine că din 2021 a crescut foarte mult numărul de decese din cauza efectelor secundare ale tuturor vaccinurilor. Care este diferența în 2021 și înainte de 2021? Bineînțeles, toate vaccinurile împotriva COVID, care înainte nu existau și după aceea existau. Acest număr de creștere al deceselor este foarte înalt. Ca și concluzie, putem să spunem că situația este mult mai complexă decât ni se spune. Nu există niște cercetări corecte despre ceea ce s-a făcut și de asemenea putem să spunem că toate aceste boli izolate care nu se înțeleg și pe care mulți medici nu și le explică când pacienții vin la ei și nu sunt tratați corect, pentru că tratamentele convenționale sau tratamentele care se utilizau anterior nu sunt eficiente, este pentru că aceste efecte sunt cauzate de un motiv terț, cum ar fi acest vaccin împotriva COVID. Putem să spunem că toate aceste boli pot fi provocate de vaccinul împotriva COVID în funcție de fiecare persoană. Din acest motiv este important să distribuim această realitate și trebuie să continuăm să facem studii, să cercetăm și, bineînțeles, să vaccinurile împotriva
COVID-19 nu sunt eficiente și ar trebui paralizate toate aceste campanii de vaccinare care sunt organisme modificate genetic și care nu au dovedit niciun tip de siguranță și de eficiență. Și nicio persoană nu are, de fapt, nicio siguranță împotriva COVID-ului, nicio persoană vaccinată. Și trebuie să protejăm sănătatea și să nu riscăm viața niciunei persoane. Vă mulțumesc tuturor! No, okay. Okay. Good afternoon. Bună ziua. Este o plăcere să particip la această întâlnire importantă de la București. Mă numesc Giuseppe Barbaro, sunt cardiolog și șeful secției de cardiologie și cardiografie la Spitalul Universitar din Roma, Italia. Nu există aici conflicte de interese pe care să le declar. Acesta este un raport al EMA din 2022, din septembrie. A fost repetat și în iunie 2023 și aici s-au definit riscurile asociate vaccinării. Puteți observa aici că riscurile importante sunt miocardita și pericardita. Aceste riscuri au fost recunoscute și de industria farmaceutică. Importante riscuri potențiale sunt boli amplificate sau asociate vaccinurilor, inclusiv boli respiratorii și, în mod interesant, se observă multe categorii de pacienți pentru care nu avem informații clinice. Printre acestea sunt pacienții imunodepresivi, pacienții sensibili, cărora li s-a dat prioritate la vaccinare, de fapt, inclusiv cei cu comorbidități, inclusiv boli cardiovasculare. Complicațiile cardiovasculare în urma vaccinării de SARS-CoV-2 sunt frecvente, creșterea tensiunii arteriale, o creștere de 15-20% în aproape 30% dintre vaccinați, și asta din cauza blocării receptorului AC2 și reducerea inactivării angiotensine 2 și rata dintre angiotensin 2 și angiotensin 1.7, miocardită acută care duce la aritmie, în special la pacienții cu cardiomiopatie structurală și nestructurală, prin activarea directă a proteinei spike și a factorului de coagulare, iarăși are loc un sindrom inflamator puternic care duce până la necroză miocardică și neuropatie a fibrelor nervoase. Acesta este mecanismul de acțiune al proteinei spike. Vorbim despre acești receptori 2 care duc la o activare redusă a angiotensinei 2
și rata acestei angiotensine 2 este mai mare decât cea a angiotensinei 1.7. Iată diversele efecte ale proteinei spike în vasele de sânge, care au un efect direct sau indirect prin dezvoltarea de anticorpi anti-endoteliali după vaccinare și mai există, bineînțeles, și aspectul legat de miocardită. Am început prin compararea unor două studii din Israel care studiază populația sub 40 de ani. Compară așadar pacienții nevaccinați și cei vaccinați. S-au obținut datele de la Departamentul pentru reacții în cazuri de urgență și iarăși s-a urmărit dacă pacienții care au murit din cauze naturale după o infecție de COVID-2 și efectele pe care le-a avut boala asupra sănătății cardiace a acestora. Principiul miocarditei este următorul. Acțiunea directă a proteinei spike asupra țesutului endomicardiac este demonstrat prin biopsie în imaginile centrale aici. Totul se dovedește și prin studiile de imunochimie și se studiază variantele virale naturale, așadar punctul 2 este acțiunea combinată a vaccinului și variantei virale naturale, apoi reacția autoimună cu conectare sau cu legătură miocardică, se reactivează în punctul 4 virusurile cardiotropice și poate avea loc reactivarea unor anumite virusuri. Apoi are loc miocardita hipereozinofilă, adesea asociată cu reacții alergice în cazul excipienților din vaccin. Pentru că împărtășesc polimeri structurali și apoi miocardita catecolimergică, care este asociată cu creșterea nivelurilor de catecolamină și necroză. Toate acestea sunt cazuri de miocardită și observați aici prezența pericarditei fibroase. Într-o analiză publicată într-un jurnal pe o populație mai amplă, s-a observat o creștere de 2 până la 5% a cazurilor de miocardită în populația cu vârste între 18 până la 23 de ani. Un alt articol, Jurnalul European de Pediatrie, observă o comparație între nivelurile ECG pre- și post-vaccinare, în care concluzia este că după vaccinare are loc un efect negativ și este un semn critic care necesită mai multe investigații. Iată un alt articol care ne spune că microdatele sunt acum favorabile concluziilor anterioare referitoare la proteina spike și din studiile acestea făcute ca urmare a autopsiilor pe țesut miocardic, s-a observat că la 30 de zile după vaccinare ARN-ul încă era afectat.
În acest studiu important s-a spus și despre factorii, un factor inflamator care era amplificat mult mai mult la populația vaccinată comparativ cu cea nevaccinată pe pacienții asimptomatici. Asta înseamnă că celulele cardiace inflamate ar fi putut duce la un fenomen de fibroză și instabilitate electrică. Acest lucru este important din punct de vedere experimental, deoarece vorbim despre substanțele din Moderna și din vaccinul de la Pfizer. Avem cele două imagini și în dreapta vedem practic cum se contractă celula asociată cu substanțe crescute de calciu. După cum puteți vedea, celula prezintă un model dismorfic și o contracție neregulată din cauza acestor substanțe cardiotoxice ale proteinei spike. Iată încă un caz. O persoană de 27 de ani cu miocardită. Am raportat acest caz. Am făcut EKG într-o variantă acută, într-o fază acută a bolii. Aduceți-vă aminte de informațiile oferite de cei de la Shark Fin. Încă un caz pe o persoană de 60 de ani demonstrează încă o dată faptul că, cu toate că prevalența miocarditei este mai crescută în persoanele sub 40 de ani, chiar și la vârstă mai înaintată, putem observa miocardită, în special la pacienții cu comorbidități. Această persoană, de exemplu, avea o afecțiune imună, autoimună, avea artrită reumatoidă și, în special, la acești pacienți cu boli autoimune, independent de vârstă, se observă miocardită, în acest caz asociată de asemenea și pericarditei fibroase. Avem aici încă o dată un caz de miocardită particular, un caz al meu. N-am mai observat niciodată această reacție înainte de a avea acest pacient de 26 de ani cu reactivarea virusului Epstein-Barr. A venit la mine cu tahicardie și dureri în piept și EKG-ul nu a arătat niciun fel de modificare, dar la ecografie am detectat în atriul drept o masă. Și prima ipoteză la care m-am gândit este de mixom de atriu, dar după examinarea histologică s-a descoperit că acolo de fapt era un limfom. Și nu este ceva neobișnuit să găsești această asociere de reactivare Epstein-Barr în contextul limfomului non-Hodgkin. Într-un studiu publicat în jurnalul pentru pediatrie, The Journal of Pediatrics, s-a observat după câteva luni la pacienții care s-au recuperat de miocardită, adolescenți în cazul acesta, cu vaccin de COVID, prezența acestor cicatrici fibroase. Este o zonă de instabilitate electrică
care poate să ducă la aritmie ventriculară. De asemenea, inflamația sistemică indusă de proteina spike poate duce la cardiomiopatie prin activarea sistemului adrenergic și sistemului hemocoagulativ. Activarea acestui sistem este de asemenea responsabilă pentru miocardita catecolaminergică cu contractarea acestei părți necrotice. Iarăși, aritmii s-au observat la 20% dintre pacienții vaccinați. Este ceva normal la pacienți precum acest caz al meu. Vorbesc de o persoană cu Parkinson care a dezvoltat o fibrilare atriatică QRS complexă la 8 zile după prima doză de vaccin COVID. Și pacienții cu cardiomiopatie sau cu tahicardie ventriculară au suferit aceste efecte adverse, precum tahicardia ventriculară de care v-am spus înainte, la 10 zile după a doua doză de vaccin Pfizer. Chiar și pacienții fără cardiomiopatie nestructurală au resimțit aceste efecte adverse. Câteodată chiar și mutații genetice au fost observate la autopsii în absența altor informații specifice. Iată modul în care proteina spike, indiferent de tipul de vaccin, ar putea activa coagularea prin formarea de autoanticorpi împotriva trombocitelor și activarea proteinazei. Acesta este cazul unui grup italian în care s-au întâlnit 5 morți subite și aceste victime au avut și mutații genetice în urma factorilor de coagulare. Iată, o mutație a factorului 5 și homozigoza a unei variante MTHFR, care a dus la o reacție inflamatorie. Acesta este un polimorfism genetic care poate modula o serie de progresii naturale în urma acestei proteine spike. Și asta poate duce la tromboză venoasă serioasă. Încă un caz de-al meu, un infarct miocardic la un pacient după cea de-a doua doză de vaccin și mutație homozigoasă de asemenea. Aceasta este o afecțiune care este observată la aproximativ 40% din persoanele vaccinate studiate, fie datorită ischemiei vasa nervorum sau prin implicarea sistemului nervos autonom, prin modificarea tensiunii arteriale și absența altor probleme ce duc la tahicardie, bradiaritmie, până la blocaj de sinusuri și blocaje asistolice. De asemenea, se observă și autoanticorpi anti-alfa de tip 2, care sunt responsabili de tahicardie posturală ortostatică și receptorii beta-1 adrenergici. Vorbim despre răspunsul cronotropic la activitatea fizică care ar putea justifica morțile subite în cazul persoanelor care au și boli autoimune. Am avut un caz în care un pacient de 42 de ani în timpul somnului de noapte a murit subit
Nu, a făcut un infarct, mă scuzați, și a fost necesar implantul unui pacemaker. Și încă o dată, toate aceste afecțiuni sunt asociate morților subite. Miocardita acută, chiar dacă este subclinică, poate duce la cicatrizare fibroasă, care poate duce la aritmii asociate cu niveluri înalte de cardopină și afectează vasele subcardiace și duc la diverse sindrome și boli precum cel eozinofil și sindromul Cunis de asemenea, care reprezintă un sindrom asociat cu reacții alergice, bradiaritmie, chiar și în contextul neuropatiei și mutații genetice, precum variantele SCN5A asociate cu declanșarea aritmiilor ventriculare fatale și anticorpilor anti-alfa-beta ai receptorilor. Înainte de vaccinare, sugerez să se facă anamneza clinică și familială a pacientului, în care să se vorbească despre toate afecțiunile, patologiile și bolile existente în familie. De asemenea, trebuie să se verifice eventualele mutații genetice. De asemenea, trebuie să facem teste serologice cantitative, să evaluăm infecțiile existente anterior, trebuie să facem screening pe partea de trombofilie, să analizăm factorii protombină 2, factorul Leiden, 5, PA11 și alte dozaje, precum dedimerii, care sunt indicații importante în cazul în care fibrinogenul este normal, pentru că ne pot spune despre coagularea sanguină fără risc de tromboză, evaluarea nivelului de trombocite din sânge, trebuie să vedem dacă totul este în parametri, în particular fibrinogenul, dedimerii și homocisteină. Concluziile mele sunt după cum urmează. Screeningul adecvat pre- și post-vaccinare și anamneza familială, iarăși, este foarte importantă, la fel și cardiograma, electrocardiograma, precum și testele de la laborator, teste genetice pentru identificarea mutațiilor în sistemele de coagulare sau pentru evaluarea genelor implicate. Toate acestea sunt esențiale pentru evaluarea individuală și, bineînțeles, că va ajuta la un mai bun tratament, în special al celor tineri, și trebuie să analizăm sau să aplicăm rata risc-beneficiu conform clasificării moderne a lui Goldman. O să închei cu o remarcă spirituală. O să citez acum pe San Giuseppe Muscati, care spunea: iubește adevărul, arată-te așa cum ești și dacă adevărul te costă și dacă ești persecutat pentru asta, trebuie să te gândești că este un privilegiu dacă adevărul tău câștigă. Și Beato Carlo Acutis, care este iarăși o figură importantă, spune: nu eu, ci Dumnezeu. Adevărul este în mâinile lui Dumnezeu și doar El poate să judece dacă adevărul este unul în scopul binelui sau nu. Mulțumesc! Mulțumesc. Dragi membri ai Parlamentului, mulțumesc pentru invitație și mulțumesc organizatorilor Lili și Robert pentru treaba extraordinară făcută.
ce aș vrea să subliniez este principiul Ipocrate. Sunt director științific al Asociației Ipocrate.org și primul principiul al lui Ipocrate este acela de a nu cauza rău unei alte persoane, de a nu face rău. Așadar, eu, ca doctor, nu aș administra niciodată un medicament mortal, nici măcar dacă aș fi forțată. Așadar, fiecare dintre voi promovați acest principiu. Ieri, cineva a menționat că românii nu fac ceea ce nu vor să facă, însă în cazul italienilor cred la fel și am privilegiul de a reprezenta și de a reprezenta colegi remarcabili, Giuseppe Barbaro și alți cercetători, Nani Fraghese. Așadar, prezentarea mea se va concentra pe efecte ale proteinei spike, efecte neurologice. Structura proteinei spike, o știți? Avem lanțul S1 care interacționează cu receptorii AC și avem reprezentați cu galben. Virusul practic penetrează celula. Nu se aude. Dar ce ar trebui să reținem, și s-a discutat și la congrese precedente, este despre această secvență. Trebuie să fim atenți la această secvență. Ce se întâmplă? Când vaccinul cu tehnologia RNA este administrat, trebuie să studiem relația cu proteina spike. Această proteină spike se bazează pe lipozomii ionizați și acest lipozom se poate împrăștia în corp și poate ajunge, poate intra în nervul vag și poate ajunge direct la creier, unde provoacă un răspuns inflamator care cauzează leziuni la nivelul creierului. Și să vedem ce se întâmplă pe mai departe. Deja am văzut că enzimele sunt împrăștiate prin proteina spike și această secvență prioritară poate duce la condiții deteriorare ale celulei și apar proteine într-o formă patologică, ceea ce duce la deteriorarea unor celule din creier care duc la boli neurogenerative. Invazia acestei proteine spike, odată cu virusul, sau proteina spike din vaccin, poate duce la o alfa-cinclină și știm că agregarea alfa-cinclină poate duce la boala Parkinson. Și avem multe astfel afecțiuni la oameni sănătoși imediat după vaccinarea anticovid. Este un mecanism despre care am vorbit deja, neuroinvazie am vorbit și mulțumim profesorului Sanat și eforturilor sale, un om de știință remarcabil. Guvernul ne-a spus și a spus populației
că acest vaccin cu tehnologia ARN are o rată foarte ridicată de succes, dar nu este adevărat, pentru că avem o migrație limfatică în splină și sistemul limfatic deteriorat, avem exozomi care odată cu proteina spike cauzează afecțiuni, migrene la nivel de creier. Microglie la nivel de creier reacționează, cauzează o reacție inflamatorie. Și în anumite condiții avem producția citochinelor proinflamatorii, precum următoarele. Avem și factori de necroze care pot duce, așa cum am văzut, la o transformare fiziologică a proteinei fiziologice într-o formă patologică, care poate să ducă la scleroză multiplă, la boala Alzheimer și la Creutzfeldt-Jakob. Deja am văzut această imagine. Aici avem o serie de cazuri personale observate. Avem mielită transversală, două cazuri, avem afecțiuni neurologice, scleroză multiplă în imaginea din dreapta. În acest articol vedem pentru prima dată ce se întâmplă la nivelul creierului, și anume expunerea proteinei spike, care are un răspuns inflamatoriu în microglia cu producerea doi factori necrozici precum cei menționați, și ni s-a spus că această condiție favorizează transformarea proteinei în formă defibrilară și poate duce la boli degenerative într-un interval de la Alzheimer la scleroză multiplă, așa cum am văzut, Creutzfeldt-Jakob, afecțiuni grave. Cifrele nu sunt reale, pentru că în ultimele săptămâni am mai văzut două cazuri de boala Creutzfeldt-Jakob. Sunt două cazuri și ar trebui să luăm în considerare că aceste patologii sunt foarte rare. Este practic un caz într-un milion și în 2 ani au survenit 8 cazuri. Este prea mult și întotdeauna au apărut, de fapt ele au apărut și au fost înregistrate după vaccinare. Apar foarte repede, așa cum am văzut în lucrarea scrisă de grupul de cercetători care descrie 26 de cazuri de apariția acestei boli, Creutzfeldt-Jakob. Toate au apărut rapid. Vorbim de un nou vector proionic care duce la această boală. Este o celulă spongiformă care duce la cefalopatie și care arată un grup glicin ca presecvență și odată cu proteina spike avem 6 grupuri glicinice, așadar ne putem imagina ușor ceea ce se poate întâmpla. Aceasta este o imagine care descrie lucrarea scrisă de grupul de oameni de știință menționați și vedem răspunsul proteinei spike, o encelografie și avem o imagine clară, ceea ce a condus la apariția bolii Creutzfeldt-Jakob. Așadar, avem dovezi relevante care ne arată că vaccinul
atacă regiuni și provoacă leziuni. Regiuni cu comorbidități, așadar, în urma vaccinului s-a descoperit că sunt aceste elemente de tip prion generate de proteina spike. Mergem mai departe. Avem aici o imagine, metaforă, care prezintă afectarea memoriei, sindrom depresiv, iată, simptome neurovegetative și, de asemenea, analiza arată resecția lobilor paretotemporal-occipitali. Avem o imagine trifazică și o undă spike într-un tipar periodic trifazic clasic. Avem un alt caz de mielită transversală, o condiție de inflamare rezultată în simptome motorii și deficit senzorial. Această imagine provine de la o lucrare publicată de cercetători japonezi cu mieloperixidază antineutrofilă citoplasmatică, o condiție foarte rară. Și așadar, aceasta este o condiție a ochiului drept, cu o viziune deteriorată după câteva zile de la injectarea cu vaccinul cu tehnologia ARN. Și vedem mai departe în imagine recuperarea prin inversiune de tip STIR și o intensitate foarte ridicată în nervul optic drept. Imaginea RMN ne arată o creștere, inflamarea nervului optic, ceea ce s-a întâmplat după tratamentul cu cortizol la 10 zile. Este posibil să observăm persoane care suferă de depresie în urma acestor condiții, sindromul depresiv care se manifestă diferit. De asemenea, avem câteva grafice cu simptome asociate vaccinului, simptome neurovegetative, motrice, tulburări de alimentație, tulburări neurologice, simptome neurovegetative, așa cum am spus, cognitive, afective, emoționale, dar de ce depresie? Pentru că această inflamație poate duce la alterarea stării senzoriale și, evident, emoționale. Așadar, proteina spike poate fi acest mecanism subiacent care conduce la depresie. Mai departe, avem cazuri raportate de psihoză după infectarea naturală cu COVID, dar avem și aici proteina spike care cauzează inflamația. Și, practic, aceasta poate duce la catatonie, la discurs dezordonat și la un dereglaj chimic care conduce la această afecțiune, așa cum au observat cercetătorii. Avem date verzi. Apoi, în această lucrare, vedem complicații neurologice după vaccinare și felul în care acestea pot afecta tot sistemul nervos, creierul, corzile spinale, nervul optic. Avem afecțiuni foarte rare cauzate de vaccin, nervii cranieni. Mai departe. Și
ce ridică foarte multe îngrijorări este faptul că proteina spike poate schimba activitatea electrică la dezvoltarea creierului nou-născut. Și faptul că proteina spike în acest gleon moren poate condiționa activitatea electrică în cazul creierului nou-născuților. Și asta duce la inflamație, evident, și poate altera secțiunile diferite ale creierului ca și consecință acestor leziuni fiziologice și neurologice și acestei rețele neuronale care este complet alterată și poate duce la boli neurodegenerative. Această lucrare se concentrează doar nu doar pe infecția naturală cu COVID, ci pe ceea ce se întâmplă dacă avem o furtună de spike la un fetus, la un embrion. Mă aștept să văd boli, afecțiuni neurodegenerative și alterarea funcțiilor rețelei neurofiziologice și de asemenea trebuie să ținem minte că lanțul spike alterează sistemul imunitar la nivel genetic, inhibă sesiuni diferite la nivelul creierului embrionului. Ca să prezint pe scurt, sunt foarte multe dovezi care arată că vaccinul cauzează boli neurodegenerative, cum ar fi Alzheimer, Parkinson și Creutzfeldt-Jakob. Dar ce este cel mai important de menționat este să facem diferențierea exactă între aceste afecțiuni la nivel de creier, cum este afectată creierul adult și creierul embrionilor și nou-născuților, să-i protejăm pe nou-născuți și nu numai. Imunizarea poate fi catastrofică atunci când vorbim de apariția acestor boli neurodegenerative, mai ales bolile prionice. Dar câteodată pun întrebări inconfortabile și una ar fi: ce s-ar întâmpla dacă programul de imunizare conduce la o contaminare la scară largă alimentelor? Asta ar putea să fie o temă pentru un alt congres. Ce s-ar întâmpla? Pentru că dacă practic alimentele sunt afectate, am putea avea probleme cum ar fi bolile prion la persoanele nevaccinate, dar și la cele vaccinate. Funcționează? E important să vorbim despre responsabilitatea guvernelor atunci când introduc pe piață aceste medicamente și tratamente care modifică genetic celulele și corpul uman. Mai departe, voi concluziona, voi închide prezentarea vorbind despre un prieten foarte bun, un cercetător și o întreagă echipă care ne-a oferit curaj și ne-a oferit exemple de responsabilitate. Voi finaliza cu un mesaj spiritual. Vorbim de profesorul Luc Montagny. Și uneori, unii dintre noi avem mai mult curaj sau mai puțin curaj, însă noi știm că noi am câștigat și victoria finală ne aparține nouă. Așadar, acest citat ne arată că ei nu vor câștiga, așadar să ne binecuvânteze Dumnezeu, să binecuvânteze Dumnezeu această țară.
we're queuing up. I can tell you're still digesting. Văd că încă mai digerați după masa de prânz, așadar hai să ne trezim un picuț. Cu puțină știință, un pic de umor, un pic de filosofie. Nu mă aștept să deveniți medici sau statisticieni în următoarele 20 de minute, dar sper că veți înțelege mesajele cele mai importante. Vreau să le mulțumesc eroilor de aici din România, membrilor Parlamentului, organizatorilor, Lili, Robi, toată lumea din staff, inclusiv cei care ne-au hrănit la prânz. Mulțumesc dumneavoastră tuturor că ne învățați și că avem de învățat unii de alții. Mă bucur foarte mult să fiu aici și să vedem cât de multe lucruri am făcut în ultimii 3 ani și cât de multe mai avem de făcut. Este important că încă mai suntem aici și că suntem puternici și că în fiecare zi ni se mai alătură câte o persoană și asta este important, să-i trezim la realitate pe concetățenii noștri. Câteodată facem pași mai mari, alteori mai mici, dar cred că suntem într-un moment foarte bun și nu pierdeți acest momentum, această oportunitate de a ajuta persoanele în această criză umanitară internațională cu care ne confruntăm. Încă nu am slide-urile, așadar mă încălzesc un picuț cu acest discurs. Îmi place să vorbesc, să mă uit la oamenii frumoși care s-au adunat aici din toată lumea. Mă bucur să vă observ de aici. Și încă o dată gândiți-vă cât de mult am progresat în diverse și cât de mult am venit, cât de departe am venit de fapt astăzi, ca să fim împreună. Astăzi vă mulțumesc, dragi români frumoși, că ne-ați primit la dumneavoastră acasă. Sunteți o inspirație pentru noi toți. Cred că toată lumea are de învățat de la voi. Nu am conflicte de interese și pot să încep. Este periculos să fii corect în chestiuni în care autoritățile spun că nu ești corect sau că nu ai dreptate și despre asta o să facem noi astăzi conferința, despre adevăr. Și în vremuri în care există această deziluzie universală, adevărul este un act revoluționar. Trăim într-o lume a bunăstării și a iadului, nu a sănătății și bunăstării emoționale și medicale. Iată ce se întâmplă. E ca și cum cei mai bogați s-au reunit și ar face ce ar vrea ei cu lumea aceasta, dar haideți să ne întoarcem la bazele medicinei. Încă o provocare cu care ne confruntăm noi la nivel mondial este să ne uităm câteodată doar unii la alții și să dăm vina unii pe alții. Acest mesaj care ne îndeamnă să ne atacăm între noi nu funcționează. Noi trebuie să lucrăm împreună și să-i atacăm pe cei din afară și să promovăm medicina așa cum ar trebui ea făcută. Sper să nu fie nevoie să ne atacăm, Doamne ferește, între noi, dar să ne atacăm, să ne încurajăm, să ne susținem unii pe alții. Și dacă cineva vă spune o idee contradictivă, încercați să-l înțelegeți sau să-l convingeți de ce nu este poate bine să gândească așa. Iată încă un mesaj de la Big Pharma, un pacient vindecat este un client pierdut. Și dacă ne dorim cu adevărat să ne bucurăm de sănătate și de bunăstare, orice medic adevărat ar trebui să își facă fiecare pacient să fie atât de sănătos și independent încât să nu mai aibă nevoie de medic. Medicul ar trebui să fie doar ca un antrenor de care ai nevoie din când în când. Dar iată, suntem într-o lume în care aceste injecții genetice continuă să fie administrate în toată lumea cu riscuri enorme și beneficii zero. Am trecut deja prin aceste informații, poate că le știți. Aceste injecții cu ADN și ARN sintetic nu sunt vaccinuri, sunt terapii genetice. Dacă te uiți și analizezi documentele, o să vezi că aceste vaccinuri sunt înregistrate de terapie
genetică. Poți să-i spui cum vrei, dar situația tot așa rămâne. Și dacă continuăm să le numim vaccinuri, așa o să gândească lumea că sunt. La CDC, în Statele Unite, vaccinurile și definiția lor au fost modificate de nu știu câte ori ca să convingă lumea. Așadar, hai să spunem faptelor pe nume. Sunt terapii genetice. Nici nu le-aș spune terapii, pentru că sunt injecții genetice și dacă vrei să spui că sunt terapeutice, dovedește. Dacă vrei să discutăm și să-mi aduci niște date mai bune, desigur, putem să mergem, să luăm prânzul. Sunt deschis dialogului, dar iată că nu vine nimeni să-mi prezinte aceste argumente. Doctorul Trozi, am văzut deja că dacă faci mai multe injecții, persoanele se vor infecta și mai mult de COVID. Hai să ne uităm la aceste date. Acum, vaccinul pe care îl avem este pentru varianta XBB 1.5 și care este procentul de această variantă în Statele Unite? Ei bine, iată, Pfizer a adus un booster cu aromă de dovleac potrivit pentru toamnă, pentru că această variantă nu mai există. E ca și cum am da vaccinuri expirate pentru variante expirate. Și oamenii, iată, din Brazilia, de la 5 ani în sus, sunt obligați să se vaccineze cu această doză pentru un vaccin, pentru o variantă care nu mai există, de fapt. Zero beneficii și atâtea riscuri. Oamenii sunt pur și simplu băgați în închisoare dacă se luptă cu sistemul în Brazilia și în alte zone ale lumii. Există medici din Canada care sunt obligați să ofere acest booster cu aromă de dovleac pentru o variantă care nu mai există. Imaginați-vă ce prostie! Unde am ajuns noi ca umanitate? Și aș vrea să-i mulțumesc domnului Fauci pentru această fotografie în care apare. Pentru că dacă încerci să ții pasul, e ca și cum ai încerca să te scobești în nas prin mască. Nu o să se poată niciodată. Asta s-a întâmplat cu vaccinul și cu variantele de COVID. Cu toții știți, dacă ați citit imunologie și epidemiologie, se știe că nu poți niciodată să creezi un vaccin care este actual cu varianta care se răspândește. Un medic celebru spunea că pentru tehnologie trebuie întotdeauna să ții pasul mai repede decât se modifică natura, pentru că ea nu poate să fie păcălită. Nu judec. Dacă te-ai vaccinat, bine ai făcut, dar nu mai face de acum înainte, te rog. Am înțeles, poate cu toții, cei care ne-am vaccinat, ce s-a întâmplat la nivel celular, că avem această proteină derivată din secvența ARN. Dar este important să ne aducem aminte că celulele umane sunt făcute să producă proteine umane, nu proteine străine. De fiecare dată când faci asta, când îți injectezi un corp străin, sistemul tău imunitar o să le atace. Este pur și simplu un construct greșit ca concept de vaccin. Știm că există tot felul de tulburări pentru care, să zic că un vaccin ar fi folositor, dar pentru utilizarea în masă a acestor injecții nu aș milita. Și dacă la conducere ai doar clovni, totul este un circ și asta se întâmplă. Iată, celulele nu mint. Ce facem noi? Ne uităm la celule, la tipare, pentru că vedem aici adevărul. Ce se întâmplă la microscop este de fapt realitatea obiectivă. Haideți să ne uităm un pic la microscop. Iată, intră acul în mușchi. Există, bineînțeles, vase de sânge care sunt afectate, celulele lipidice sunt injectate și apoi corpul nostru începe să facă proteină
spike. În laborator vedem toate aceste buline maro care sunt de fapt proteinele spike și aceste particule nu rămân acolo în braț, se extind în corp, dar declanșează un sistem inflamator. Și nu mă refer doar la vaccinul de COVID. Trebuie să ne aducem aminte că se dorește vaccinarea populației pentru atâtea alte boli nenumărate, o grămadă de patogeni și secvențe genetice. Dar nu uitați niciodată că celulele dumneavoastră sunt făcute pentru a crea proteine umane și nu unele de origine străină. Dr. Bridal a făcut mai devreme o prezentare în care a prezentat că aceste nanoparticule se răspândesc în întregul corp. Și acesta este, de fapt, riscul. O femeie, când se naște, are toate ovulele pe care le va avea o viață întreagă. Și să ne gândim, este o idee bună să injectăm o astfel de femeie când în interiorul ei se află atâtea generații de următori copii? Și hai să ne gândim la faptul că atunci când se studiau aceste vaccinuri, reacțiile, inclusiv pe șoareci, nu erau tocmai favorabile. Este important, iarăși, să ne uităm la substanțele din Moderna și Pfizer. Aceste nanoparticule și dacă le analizezi în detaliile listate de Moderna și Pfizer, vei afla că ele nu sunt dedicate uzului uman și nici veterinar. Oare ei nu știau asta? Cine a încălcat toate aceste reglementări de siguranță? Toate agențiile de la nivel mondial știau că nanoparticulele de lipide nu sunt destinate uzului uman. Nu sunt dedicate nici oamenilor, nici găinilor, nici vacilor, sunt doar pentru cercetare. Încă o dată am fost mințiți, persoanele au fost rănite, sănătatea lor a fost afectată și trebuie să vedem cum îi putem ajuta acum. Tot auzim de această tehnologie ARN, dar asta se întâmplă la nivelul corpului nostru, creăm masă osoasă, celulară, dar acest vaccin este fabricat sintetic. Chiar la Stanford au demonstrat oameni de știință că la 60 de zile după vaccinare încă mai produceai vaccină spike atât de dăunătoare. Și nu avem niciun studiu care să ducă până la sfârșit această analiză. Cât rămâne în corp această proteină? Și datele s-au oprit la data de 6 luni după injectare. Cât rămân în corp, nu știm nici măcar până acum. N-ar fi trebuit oare să răspundem acestor întrebări înainte să începem cu vaccinarea? Am fost oare informați că ne vom vaccina cu o genă sintetică care nu știm cât durează, nu știm ce o să declanșeze? Și iată, cu toate acestea am fost manipulați psihologic, cum a spus domnul dr. Malone, prin teamă, prin coerciție. Milioane, miliarde de oameni s-au vaccinat. Și iată, acum aflăm, de fapt, despre legăturile între proteina spike și cancere. Așadar, nu vă gândiți doar la proteine spike, ci la nanoparticule lipidice, pentru că au același potențial dăunător. Haideți să trecem rapid prin proteina Skype, care ne afectează la nivel neurologic, așa cum am văzut în prezentarea anterioară. Iată, aceste puncte maro demonstrează proteina Spike în creier, care nu ar trebui, bineînțeles, să fie acolo. Creierul ar trebui să fie un spațiu protejat. Vorbim despre toate aceste boli dinainte, boala vaccinei bune, Creutzfeldt-Jakob.
Toate aceste afecțiuni sunt cauzate de deteriorarea țesutului cerebral. Iată, avem aici cazul unui bărbat care a murit după cel de-al treilea vaccin. Vedeți punctele maro care demonstrează proteina spike. Neuropatia, iarăși, este o potențială comorbiditate. Afecțiunea celorlalte organe, iarăși, este importantă. Ficatul este afectat, sunt declanșate boli autoimune. Iată, în 2005, când vaccinurile acestea au început să fie dezvoltate, se cunoștea că dacă se folosește secvența completă a proteinei Spike, atunci aceasta poate crea un răspuns inflamator sau imunitar mult prea puternic. Deci se știau lucrurile astea de 18 ani și cu toate acestea au fost utilizate în stare de urgență. Am auzit toate informațiile acestea anterior, iată, referitor la țesutul miocardic. Avem în imagine pe stânga un mușchi normal și în dreapta avem limfocitele care invadează țesutul cardiac. În multe dintre autopsiile efectuate de institutul din Germania s-a observat proteină spike exprimată până la câteva luni după injectare. Așadar, persistența în organism duce la foarte multe patologii coronariene la toate grupele de vârstă în Statele Unite și este în creștere. Boli de inimă, așadar, la toate vârstele, mult mai prevalente. Glandele adrenale sunt și ele afectate. Ele sunt importante pentru multe funcții ale corpului, inclusiv glucocorticoizii, controlul tensiunii arteriale. Așadar, ajunge și în partea de cortex și în partea medulară. Un băiat, iată, de 17 ani care a murit iarăși din cauza proteinei spike. Încă o femeie de 34 de ani. Iată cum se acumulează această proteină spike și cum ne afectează. Hai să ne uităm la sănătatea reproductivă, pentru că și ea este foarte importantă și o să vă spun despre informațiile pe care ne le dă chiar Moderna într-o secundă. Iată aici, doctorul Burkhardt, în partea din dreaptă, în imagine, ne prezintă o placentă. Credeți că este importantă? Bineînțeles, pentru că oferă viață. Punctele maro, iarăși, sunt proteina spike în placenta. Hai să vedem endometrul. Există probleme de menstruație post-vaccinare, desigur, pentru că avem proteină spike în glandele uterului, dar în testicule, în spermă, iarăși avem proteină spike și acolo, iată, o vedem aici cu maro. Îmi place să glumesc și să zic că sperma celor nevaccinați va fi ca un fel de bitcoin al viitorului. Dar haideți să vedem reactivarea virală, un grup despre care nu s-a discutat atât de mult. Un medic din Olanda, Fosse, a spus că după 2 vaccinuri are loc o modificare profundă a sistemului imunitar. Toată lumea vorbește despre anticorp, dar noi ne dorim un răspuns natural al corpului puternic și când răspunsul imunitar scade, nu te mai poți lupta cu lucrurile banale și am văzut cum atât de multe alte boli respiratorii asociate au apărut mult mai mult după vaccinare. Adesea ne gândim că toamna, iarna avem un deficit de vitamina D, cum ne-a spus doctorul Anderson, dar, de fapt, sistemul imunitar a fost suprimat de aceste injecții genetice. Iată, e ca și cum am acoperi ochii unui cal. Așa facem și noi cu sistemul nostru imunitar. Îl blocăm și nu mai poate identifica noi variante pentru că i-am distrus sistemul de răspuns. Și acesta este foarte important. IgG4.
Există foarte multe studii care arată că după aceste injectări, cantitatea de IgG4 produsă este foarte îngrijorătoare. Am o mică fermă apicolă, am niște albinuțe, am și o fetiță acum câțiva ani pozată într-un costumaj de albinuță, încă mă chinui cu copilași, vedeți, acasă. Iarăși, am albine. Dacă mă înțeapă, o să mă doară, o să am poate o reacție alergică, dar data viitoare când mă înțeapă iarăși, sistemul meu imunitar nu vrea să hiperreacționeze, vreau să se calmeze și să vadă că veninul acesta este ceva nedăunător. Asta vrem noi să facem, să tolerăm reinfectările. Așadar, sistemul imunitar ar trebui să recunoască faptul că a fost expus la o situație sau alta. IgG4 ne ajută să facem acest lucru. Dar s-a auzit o alarmă, nu știu dacă am terminat sau ar fi trebuit să termin, nu, cred că este telefonul cuiva din sală. Continuăm. În mod normal avem o rată de IgG4 de 1,5%. După injectare, acest IgG ajunge la 40% și este un pericol enorm. Vrei să tolerezi alergeni și nu patogeni, pentru că data viitoare când te vei apropia de un patogen, sistemul tău o să-l tolereze și va replica această variantă a virusului și tu te vei simți groaznic foarte rapid. Așadar, care este concluzia? Se ajunge la supresia sistemului imunitar, toleranță la patogeni și o mai slabă detectare a tumorilor. Cu toții avem celule imunitare. Celulele T se duc la fiecare altă celulă a corpului și le întreabă, ești prieten sau dușman? Dacă ești dușman sau o substanță străină, te vor extermina, pentru că acesta este rolul lor. Dar dacă mecanismul acesta funcționează, în urma injectării nu mai are putere, aceeași putere. Am vorbit deja despre tromb, despre cheaguri de sânge, am aflat tot mai mult despre ce se întâmplă la nivel de proteine. Apar chiar acum niște studii referitoare la tromboză, o proteină foarte periculoasă. Emoloidă este o proteină pe care nu ne-o dorim, este o tehnică pe care o analizăm acum în laborator. Iată, acestea sunt niște trombi în poză, nu sunt calamari, deși așa arată. Și, după cum v-am spus, noi acum analizăm proteinele care duc la aceste cheaguri. Se întâmplă tuturor? Din fericire, nu. Aceasta este vestea bună. Se pare că doar 45% dintre persoane au risc de tromboză ca urmare a vaccinurilor, dar foarte puțini dintre aceștia ajung la spital. Dacă ne referim la populația lumii, bineînțeles, cifra este uriașă, dar nu trebuie să ne înspăimântăm. Haideți să vorbim și despre cancer. Care sunt potențialele mecanisme activate de aceste proteine, de nanoparticule, de secvențele genetice? Cu siguranță, mutația genetică, inclusiv purtarea măștii și un nivel scăzut de oxigen și unul crescut de dioxid de carbon creează un mediu toxic, hipoxic, încă un risc prezentat de aceste măști. Iarăși, contribuitori la cancer sunt infecțiile cronice virale. Unele pot crea cancere, precum HPV, nivel scăzut de interferon, cauzat de proteina spike și multe alte mecanisme. Este o listă aici prezentată, dar nu o să trec prin fiecare. Ați auzit poate de conceptul de turbocancer. Este un termen colocvial, bineînțeles, nu este unul medical. Oncologii la
Încă o dată există acest fact-check, după cum am spus, de verificare a adevărului, care nu funcționează. Știți foarte bine că cei care creează astfel de sisteme, de fapt, au propriile interese și vreau să vă spun că absența dovezilor nu ne spune nimic. Dacă poți să pui ceva la îndoială, este știință. Dacă nu poți, atunci este propagandă. Și în același fel, nu găsești ceea ce nu cauți. Și dacă vi se spune sau auziți vreodată că turbocancerele nu există, iată, ca argument, le puteți spune acestea. Avem aici un cercetător din Regatul Unit și mulți alții de la nivel mondial care ne spun că văd aceste turbocancere și că trebuie să spună adevărul. Poate că a apărut ca un tromb care a dus la leucemie, care a dus la diverse tumori. Turbocancerul este un cancer care se comportă mult mai agresiv decât ar trebui. Puteți vorbi cu foarte mulți medici care vă vor spune că văd aceste activități tot mai frecvente și tot mai răspândite și unele persoane vin deja cu boală în stadiul 4 fără să știe. Proteina Spike se leagă de gena P53, este gena care în mod normal ar suprima tumorile. Iată aici un limfom. Fiecare celulă este plină de proteină spike. Am avut și noi la laborator un cancer pancreatic și fiecare celulă avea proteină spike în ea și este îngrijorător pentru că acest tipar ne sugerează alte probleme. Iată un pacient care a făcut un astfel de limfom la 3 săptămâni după vaccin și e ca și cum sistemul său imunitar uitase cum să se mai lupte cu boala. Nu o să trec prin foarte multe informații, dar hai să vedem. Recunoaștem tipare? Se vede o linie care iese în evidență? Când a început ea să urce? În 2021. Acestea sunt statisticile referitoare la morțile ca urmare a cancerilor. Și iată, uimitor, după ce au intrat pe piață vaccinurile, morțile din cauza cancerului au crescut. Iată și alte date care confirmă aceste lucruri încă o dată, din 2021. Ce s-a fi întâmplat atunci? Iată, neoplasmele maligne au apărut iarăși cu o rată mai puternică și mai agresivă după anul 2021. Societatea Americană de Cancer ne spune același lucru. Datele arată că există un exces de 11,5%. Haideți să vedem și datele din Regatul Unit. În 2020 vorbim despre o creștere foarte mică a cancerelor. În 2021, 6-7%. În 2022 vedem o creștere de 35% a ratei de prevalență a cancerelor. Hai să ne uităm la tineri, cei care nu mor de cancer. Între 15 și 44 de ani, iată ce s-a întâmplat cu morțile în ultimii 10 ani. Vedeți o creștere în 2021 și apoi una uriașă în 2022? Nu vorbim despre o creștere ușoară, ci despre un avânt uriaș. Uitați-vă aici că toate vaccinurile combinate au raportat consecințe semnificative asociate cu rata de cancer asociată vaccinului, care a crescut de 15 ori după implementarea vaccinurilor de COVID. Guvernele au spus că acestea nu sunt date reale, să închidem ochii mai bine. Aceasta este proporția de risc. Orice e pe galben este un factor de alarmă. Deci 9 din 10 cancere sunt
acum mai comune din cauza vaccinurilor și autoritățile ne zic să ignorăm pur și simplu statisticile, să ignorăm ceea ce știm să facem, pentru că totul este sigur și eficient și nimeni nu este în siguranță până nu este toată lumea în siguranță. Acesta este un semnal, este ca o bâtă de baseball care îți trage una în cap să te trezești la realitate. Hai să vedem puritatea acestor produse. Aceste soluții conțin doar 50% ARN pur. Au fost fragmentate. În Australia s-a descoperit același lucru și totuși ni s-a spus să ne vaccinăm. Avem produse nepure, contaminate, dar trebuie să ne vaccinăm cu ele. MicroRNA-ul ar trebui să fie non-cancerigen. Acum aș vrea să vă arăt niște informații care vin chiar de la Moderna. Nu doar că există această contaminare cu ADN, ci și cu endotoxine. Și vi s-a spus că acestea sunt produse pure, că nu prezintă nicio problemă și că o să ne vindecăm cu toții. Nimic mai greșit. Așadar, Moderna a început să analizeze aceste probleme bacteriene și ne-au spus că există într-adevăr probleme contaminate, s-au făcut studii pe pacienți, s-au analizat acești pacienți după vaccinarea lor, chiar și cu produse contaminate, și să vedem că nu s-au descoperit niciun fel de reacții adverse. Antevorbitorii mei s-au referit și la aceste lucruri. Toate sticluțele de vaccin care au fost analizate erau contaminate, care au fost analizate vreodată. Și cine știa despre asta? Toate agențiile din toate țările, de pe toate continentele, toți știau. Așadar, oamenii din lume au primit cică un consimțământ informat, dar nu știau. Ei știau, producătorii erau perfect conștienți de ceea ce conțineau aceste vaccinuri, dar nu au făcut nimic. Așadar, vorbim despre o contaminare cu un virus simian 40 și agențiile știau de existența acestui vaccin. Dar s-a găsit și herpes simplex în substanța pentru vaccin. Așadar, toate acestea sunt contaminate. Dacă un copil sau doi mor, se scot aceste produse de pe piață pentru a primi produse sigure în societate. Dar ce s-a întâmplat de data aceasta? Aceste substanțe încă sunt vaccinate, injectate în corpurile noastre. E absurd, pur și simplu. Iarăși, dacă ai clovn la conducere, întreg sistemul va fi un circ. Haideți să-i înlocuim odată. Încă o dată, nu primiți virus pur, sunt contaminări cu alte virusuri. În mod normal, ai voie să pui o anumită cantitate de micro-ADN în produse, dar regulile vechi cumva nu se aplică produselor inovatoare precum acestea. ADN-ul persistă, poate să facă multe lucruri, poate să intre la toate nivelurile, în toate celulele din corp. Toate documentele sunt irelevante atunci când vorbim despre aceste tehnologii, dar iarăși nu ne interesează aceste lucruri. Credeți că am fost mințiți? Eu așa cred. Medicul Malone a spus deja despre asta. Chiar și la Moderna ei spun că ADN-ul plasmid prezintă riscul de mutații genetice și poate duce la activarea oncogenelor, genele canceroase. Moderna știa acest lucru. Haideți să ne uităm și la alte brevete de la Moderna. Schema folosită în procesul de producție trebuie să fie înlocuită pentru că ADN-ul rezidual din produse
poate introduce răspunsul care are potențial oncologic în populațiile de pacienți. Haideți să vedem riscul de endotoxine din bacterii, din brevetul modernei. Iarăși au spus că contaminarea cu endotoxine este detrimentală pentru siguranța pacienților și de aceea un produs care induce sau introduce endotoxină nu este recomandat pentru pacienți. Sute de miliarde de copii de ADN contaminat sunt prezente în toate aceste sticluțe. Gândiți-vă dacă ați făcut mai multe vaccinuri sau dacă știți persoane care au făcut, cât ADN modificat a intrat în organismul dumneavoastră. Așadar, se pare că 7% dintre celulele care au fost infectate cu acest produs se pot stabiliza în genomul uman. Ce se întâmplă cu acel virus uman? Această genă pe 53 se poate lega nu doar de proteina spike, ci și de acest virus CV40 pentru inhibarea celulelor T. Vi se pare o idee bună? Eu zic că nu. Iată, avem acest produs CV40, ADN-ul plasmid și nucleul. Iată ce se întâmplă, aceste produse pot să ajungă până la nucleul celular sau se pot integra în celulele potrivite în dumneavoastră. P53 este, de fapt, protectorul genomului. Așadar, am spus dinainte, CV40, toate aceste gene contaminate, P53, date referitoare la cancere, tot mai multe. Ce se întâmplă? Cominarty a spus că nu au fost efectuate studii asupra toxicității genetice. Acest lucru este acceptabil pentru că componentele vaccinului sunt lipide și ARN care nu au potențial genotoxic, dar nu este doar ARN, este și o componentă de ADN. Hai să ne uităm la Pfizer. Nici ei nu s-au așteptat să aibă potențial genotoxic și n-au făcut teste. Nu e necesar, nu e cazul. Dar statele au impus populației să se vaccineze fără să știe despre riscuri. Un astfel de produs este testat 5 sau 10, 15 ani înainte de punerea pe piață. Ce urmează? Nu știu. Și acesta este răspunsul meu sincer. Vreau să nu am dreptate, să mă înșel 100%, mi-aș dori. Dar aceasta este știința și aproape că am terminat. În primul rând, nu răni pe nimeni, nu face niciun rău. Am depus acest jurământ nu în fața guvernelor, agențiilor, dictatorilor, ci am jurat pacienților noștri că medicina adevărată onorează pacienții. Și în acest moment, cred că ar trebui să nu folosim produsele farmaceutice. Tragedia vieții este că îmbătrânim prea devreme și devenim înțelepți mult prea târziu. Și există două modalități prin care poți să fii fraierit. În primul rând, poți crede ceea ce nu este adevărat și, în al doilea rând, să refuzi să crezi ceea ce este. Și acum, dacă o să te lupți, luptă-te ca și cum ai fi a treia maimuță pe arca lui Noe și atunci o să înceapă distracția. Nu fi ca struțul de aici. Scoate capul, trezește-te, fii ca cel din dreapta. Aceasta este obligația noastră față de ceilalți oameni. Rămâneți conștienți de ceea ce se întâmplă. Concluziile. Toate aceste vaccinuri trebuie să se oprească, nu doar pentru COVID, ci pentru orice alt patogen de acum înainte. Statele trebuie să deschidă aceste baze de date referitoare la cancere. Datele există, știm ce se întâmplă. Din fericire am avut puțin acces și am văzut realitatea, dar multe informații sunt ascunse.
adevărul se referă la transparență și asta duce la încredere. Integritatea este un concept foarte ușor. E distanța dintre ceea ce spui și ceea ce faci. Asta înseamnă integritate. Consimțământul informat trebuie să se întoarcă în medicină, sănătatea publică trebuie să fie reformată, trebuie să ne întoarcem la bunăstare și stare de sănătate și dacă într-adevăr vrei să urmărești știința, atunci urmărește pe cei cărora nu le se mai permite să vorbească. Noi, ca grup, sper să avem rezistența acestui scaun și credința sau încrederea acestui cățeluș de sub el. Pentru că aici suntem acum. Mulțumesc fetelor mele, familiei mele pentru șansa de a fi aici. Vreau să vă arăt un videoclip, un erou în această luptă de la Viena. Vreau să vă spun că o să ne întâlnim la Geneva pe 1 iunie anul viitor. Puteți intra pe europeforfreedom.org și acolo ne vom prezenta în masă pentru a protesta. Așa cum a spus Robert înainte, vom protesta în fața ceea ce se întâmplă. Este important să ne întâlnim, să vorbim și să ieșim cu toții în public și să vorbim pe o voce puternică și unitară. Am un videoclip și sper că îl și puteți vedea și auzi. Maybe not. Okay. Well, I was afraid that was going to Mi-era teamă că se va întâmpla acest lucru. Tehnologia uneori ne lasă baldă și iată, tehnologia tot timpul este alături de noi, așa cum nici guvernele nu sunt, așadar să rămâneți puternici, să fiți fericiți, să fiți amabili, suntem aici cu toții, ținem legătura. E important să iubiți pe cei care au nevoie de iubire. Vorbim de comunitate, vorbim de o familie umană, pentru că asta suntem. Dumnezeu să vă binecuvânteze și să ne binecuvânteze pe toți.
Hello, good afternoon to everyone. I'm Giovanni Freghese from Rome, University of For Italico, so I'm another one of the Italian gang that is present over here. Parte din echipa de cercetători italieni prezente aici. Suntem număr mare și nu ne simțim singuri, așa cum ne-am simțit la începutul acestei povești. Dacă puteți să mi afișați diapozitivele. Voi vorbi despre producerea umană și nanovaccinuri. Un semnal roșu activ este ignorat. Așadar, voi vorbi despre anumite lucruri care au mai fost menționate și înainte de doamna doctor Prego și de colegul meu un pic mai devreme, Ryan Cole. Încă de la început au fost semnale de alarmă și probabil că ați mai auzit anumite lucruri. Produsele acestea nu sunt vaccinuri, ar trebui să fie denumite prodroguri pentru că fac parte dintr-o întreagă propagandă de manipulare și produc proteina spike cu efecte farmacologice. Un vaccin normal nu are astfel de efecte, ci dimpotrivă vaccinul are ca scop declanșarea sistemului imunitar care să lupte mai bine împotriva microbilor, dar acesta este un vaccin practic mai degrabă prodrog. Vorbim aici despre toate aceste efecte secundare menționate care nu încadrează acest vaccin într-un vaccin normal. Și practic am știut aceste lucruri încă de la început. Iată, avem aici câteva date statistice din 2021, le-am obținut de la TGA, care ne arată biodistribuția MTLNP la șobolan. Din câte vedem, în câteva ore, doctorul Cole chiar a arătat puțin mai devreme, avem o substanță activă într-o cantitate foarte ridicată, concentrare de lipide, iată, avem datele. Și a mai fost un semnal de alarmă complet ignorat la început, și anume pierderea de preimplantare, care s-a dublat la grupul de control și au fost semnale că ceva se va întâmpla la nivel de reproducere în urma injectării vaccinului chiar din ziua întâi, însă acest lucru a fost ascuns în spatele unui zid de minciuni. Toți știm că este imposibil să nu aibă efecte secundare pentru că vorbim de nanoparticule. Iată câteva date din mai multe articole, o să trecem rapid prin ele. Primul a fost realizat de colegul meu, Marco Cosentino, și a făcut un sondaj încercând să înțeleagă, a vorbit cu oameni, femei care au avut probleme menstruale după vaccinare. Se pare că 60% la a doua doză au remarcat probleme, au manifestat probleme și 50% au avut probleme la câteva luni de la vaccinare și 15% au avut probleme după o perioadă mai lungă de timp. Nu știm exact care este perioada, dar știm că COVID însuși interacționează cu sistemul reproductiv și sunt date publicate. Și datele au fost publicate în urma vaccinului, dar și înainte de vaccin, dar se pare că nu au avut nicio relevanță. Este bine cunoscut și bine documentat faptul că situația se înrăutățește în urma vaccinării, mai ales la bărbați. Avem date conflictuale și este un fapt interesant pentru că am colegi care au scris articole care au spus că dacă te vaccinezi, concentrația și motilitatea spermei crește. Este interesant dacă te gândești la efecte. Nu ar trebui să existe aceste efecte, însă, conform unor colegi, valorile au crescut. Trebuie să înțelegem cât de complex este acest fenomen și asta este o problemă legată de andrologie. Vezi, de la T0 la T23 și mai departe, parametrii spermei, concentrarea spermatozoiților și creșterea motilității, concentrarea spermei rămâne la minus 15, dar dacă citești articolul publicat, acolo pare că descrește concentrarea spermei și ajunge la cote normale, însă
datele spun lucruri complet diferite. Dacă citești articolul, apare un paradox. Nu știu pe cine să cred. E important să înțelegem ceea ce înseamnă aceste informații și anume aceiași cercetători au arătat niște cifre, au cunoscut, au luat la cunoștință care sunt datele, dar au publicat lucruri diferite. Și ne confruntăm cu această problemă. Sunt comisii etice care analizează aceste studii, există ostilități deschise față de colegi, de câte ori se menționează cuvântul vaccin. Aceasta este o altă lucrare care arată lucruri mai bine mai cunoscute, mai comune decât credeam, și anume avem situații prevalente, comune și mai puțin comune, simptome care au apărut în urma vaccinării, cum ar fi balonare sau depresie, stări depresive, anxiogene, ceea ce ne arată că sistemul nervos este afectat. De asemenea, durere menstruală, întârzierea ciclului menstrual sau cicluri mai scurte. Pe lângă aceste simptome, datele sunt confirmate ulterior și pot să vă spun, din experiența mea personală, am văzut cel puțin 3 fete până în 18 ani care au venit și mi-au spus că au făcut un test MHS și practic au arătat că au o rezervă foarte redusă de AMH și practic testele au arătat că erau în situație de postmenopauză. 18 ani, deci nu au nicio șansă să mai facă copii. Deci asta s-a întâmplat la câteva luni după ce s-au vaccinat și oamenii încă cred că nu e nicio conexiune cu sistemul reproductiv, dar suntem abia la suprafața problemei. Urmează să culegem date în anii care urmează și nu vorbim doar de cancer, vorbim de consecințe mult mai profunde. E important să punem toate aceste date la oaltă și să vedem care este impactul la nivelul sistemului reproductiv. Impactul real. Avem un alt studiu realizat în Spania care ne arată iată faptul că oamenii încearcă să înțeleagă de cât timp au surveit aceste consecințe și acest studiu dovedește că majoritatea fenomenelor anormale în ce privește menstruația au survenit la până în 5 luni după vaccinare și pot să se permanentizeze. Dacă a fost detectat acest lucru mai devreme, aici trebuie să facem apel la propaganda care a survenit. Sunt date din Regatul Unit, au oprit din studiu și din cercetare. Vedem cu roșu oamenii vaccinați, cu verde cei nevaccinați și avem 93% vaccinați și 7% nevaccinați. Cred că această imagine vorbește de la sine. Oamenii spun că vaccinul a salvat milioane de vieți. E interesant. Ce vedem aici este practic schimbarea acestei percepții în Suedia. Și nu poate fi doar o coincidență. La 9 luni după vaccinuri, iată, apar toate aceste date, această infuzie de date și dovezi că ne confruntăm cu un fenomen mult mai complex decât am crezut înainte. Prima dată când am luat legătura cu reprezentanții Senatului în Italia, am discutat despre vaccin. Sigur, vaccinul pătrunde la nivelul celular, în nucleu. Sigur, vorbim aici de studii asupra imogenotoxicității, dar e important să existe definiții clare, așa cum a spus dr. Ryan. Trebuie să schimbe definiția vaccinului în state. În Europa a fost mai ușor. Pentru că dacă te uiți la care sunt terapiile genetice și ne uităm la date și la grafice, cum a fost modificat ADN, tehnologia ARN și toate aceste terapii,
trebuie să ne gândim la riscul genotoxic și dacă e important să luăm în considerare următoarele răspunsuri, dacă e o genoterapie sau nu. Și vedem acest grafic și vedem prevalența bolilor infecțioase în urma vaccinării în state. Au trebuit să schimbe definiția de 2-3 ori pentru a ajusta la ceea ce ne-au oferit acum. Un aspect pe care încerc mereu să-l reiterez. Pentru mine, momentul de față este momentul în care a murit știința. Și vorbim aici de Agenția Europeană de Medicină. Când au întrebat pacienții, pot să mă injectez când sunt însărcinată? Da, te rog. Însă au început să spună acest lucru fără să aibă date la baza acestui răspuns, pentru că, iată, femeile însărcinate sunt persoane fragile. Nu avem date, pentru că nu am avut timp să colectăm aceste date. Așadar, comisia, organul care ar trebui să aibă grijă de sănătatea noastră este cea care ne expune la risc, mai ales că vorbim de o etapă foarte fragilă din viața noastră, vorbim de femeile însărcinate care sunt expuse riscului și, practic, ce spune agenția, te rog, injectează-te fără să avem date la baza acestui îndemn. Nu știu ce s-a întâmplat cu colegii mei, de ce oamenii nu au realizat, pentru că vorbim de doctori pediatri, ginecologi, academicieni, oameni care lucrau în instituții academice, în televiziune, la radio, la ziar, care au spus, da, te rog, vaccinează-te, este foarte important să te vaccinezi când ești însărcinată, pe baza aceea credinței. Pentru că aici am ajuns, suntem eretici, pentru că suntem aici, suntem păgâni. Și iată ce preț plătim și ce preț plătesc alții. Aș vrea să menționez despre un coleg de la EMA care a spus că acest lucru e posibil, dar evident că a fost acuzat. El a spus că nu am făcut experimente suficiente și nu avem date și nu știm nimic despre acest fenomen, despre farmacokinetice, despre farmodinamică. Nu s-a făcut niciun studiu relevant și exhaustiv. Este profesorul Philip Buchholz, care a depus mărturie în fața Senatului Carolina de Sud, Comitetul ad hoc, și a exprimat îngrijorările, așa cum v-am spus. Dacă pui la oaltă toate informațiile, înseamnă că există un impact asupra sistemului reproductiv la bărbați, dar în special la femei, și acest vaccin, iată, ce ar trebui să facă, unde vindecă. Aici avem un grafic RT-PCR care ne arată că ADN-ul este prezent, a fost publicat de curând, nu știu, este încă în variantă preliminară, nu știu dacă a apărut într-un articol undeva, pentru că conținutul este șocant. Nu vorbim despre retrotranscrierea ARN-ului, despre care vorbeam cu doctorul Malone data trecută, când eram în Bruxelles, ci vorbim de un joc diferit. Pentru că în biologia moleculară, dacă vrei să schimbi ceva la nivel de ADN, ce faci este o lipidă, pui ADN de acest tip, plasmic, un promotor în interior și gata, ai terminat. Așa faci în laborator. Dar ce au făcut? Profesorul Buchholz a spus că totul a început prin a spune că eu aleg să interpretez acest lucru ca o greșeală, nu ca un rău intenționat. Aleg să nu văd răutate aici. Și ce vedem aici este că ar putea fi răutate, probabil că este răutate, că este rea intenție, dar eu nu am dovezi în acest sens, însă simt. Pentru că, iată, știind aceste informații sau neavând suficiente date, eu nu aș fi vaccinat-o pe fetița mea, pentru că e important să vedem ce sunt, care sunt consecințele, cine vrea să facă rău copilului său și generațiilor viitoare.
Și trebuie să realizeze acest lucru, dar oamenii nu realizează. Dacă te gândești la sistemul reproductiv și la o transfecție posibilă cu ADN care rămâne permanent, înseamnă că ai creat o nouă specie. O nouă specie. Asta înseamnă, așa cum spun unii oameni, se consideră ca fiind de sânge pur sau pur sânge. Iată, vorbim de o modificare genetică, de eugenie. Și dacă privim din perspectiva sănătății, din perspectivă etică, lucrurile sunt dezastroase, trebuie să ne uităm și la istorie. Vorbim despre ceva ce deja s-a întâmplat, poate. Și trebuie să le spunem oamenilor, în alte țări, oamenii nu se mai injectează cu boosterul și ce rău e. Și doctorii par supărați, deci practic folosesc aceste vaccinuri, dar nu se colectează date, nicăieri. Știm, colegi știu, cunoaștem, sunt cercetători microbiologie care înțeleg și transmit mai departe cunoștințele lor și aleg să nu se gândească. De ce? Pentru că altfel mi se învârte capul. Și ați mai văzut acest grafic care arată cum acționează promotorul. DS40 niciodată n-ar trebui să fie acolo. SV40 se folosesc două procese diferite. Al doilea, practic, nu s-a bazat pe date sau nu ne-au oferit date. Agențiile ne-au oferit date. Când am cerut date pentru a doua metodă, pentru că știau despre consecințe, nu ne-au furnizat nimic. Și n-au făcut nimic. Suntem aici totuși încercând să promovăm aceste produse și să le impunem asupra oamenilor. Și iată, există mandate în acest sens. Dar de ce? Nu știu dacă realizați nivelul și anvergura problemei. Pentru că sunt 3 ani de nebunie completă, dar în acest punct, cu aceste informații, deja depășim sfera nebuniei. Este o infracțiune, un act criminal. Practic, pare să fie unul dintre cele mai grave acte criminale din istorie și, practic, s-au deschis ușile modificării genetice. Și întrebarea este, putem să schimbăm genomul uman? Este etic? Este un lucru bun? Această informație, iată, circulă din ce în ce mai mult și, din păcate, nu mai avem ce să mai răspundem, pentru că deja s-au deschis porțile în acest sens. Modificarea genetică există și va trebui să găsim soluții. Ni se spune, dar nu, stați fără grijă, avem terapie cu ARN. Și terapia va fi prin modificare genetică, ceea ce va deschide căutarea de aur pentru orice, care va fi folosit în orice scop, militar și așa mai departe. E ca o cursă după aur. Iată, și oamenii care nu au înțelegere tehnică trebuie să înțeleagă că nu ne jucăm cu dinamita, ci ne jucăm cu ceva ce nu putem înțelege și ne depășește orice putere de imaginație. Și aceasta este întrebarea, dacă suntem deja aici. Deja am schimbat genomul uman în miliarde de celule, în miliarde de oameni. Și faptul că după aproape 3 ani nu știm încă răspunsul, este îngrozitor. Haideți să nu disperăm și să mai avem speranță că corpul uman este maleabil și va putea să scape de aceste lucruri. Pentru că facem o tranziție. Încercăm să ne înțelegem locul în univers sau în lume prin a deveni cea mai bună versiune a noastră, pentru că e cineva care a creat toate aceste lucruri cu un scop și scopul devine acela de a înțelege acest scop și să înțelegem încotro se îndreaptă lumea, dacă scopul este să fim fericiți, ceea ce e important în cercetările pe care le facem, să dorim să îmbunătățim sistemul, ce vedeți deja peste tot, cu inteligența artificială, modificarea genetică, toate aceste mecanisme
care ne transformă în trans-oameni, practic, și conștiința umană se dorește a fi transferată într-o mașinărie care să trăiască mereu. Deci, practic, așa se schimbă vremurile și vorbim de modificări genetice, modificarea ADN-ului și modificarea corpului uman. Vom fi capabili într-o bună zi să descărcăm conștiința umană într-un computer? Încercați să vă gândiți la ce înseamnă, ce ar însemna dacă ne gândim la proprietăți sau la proprietatea asupra noastră ca oameni. E important ca oamenii să realizeze în ce joc se află. Așadar, sper că vom reveni la înțelegere și la nevoia de a înțelege care sunt principiile noastre umane, să luptăm pentru dragoste, pentru adevăr. Și ce am văzut în ultimii ani se datorează fricii de moarte. Am ajuns să pierdem libertatea de a ne exprima, toate libertățile. Am uitat că milioane de oameni au murit ca să ne ofere această libertate pe care noi acum o aruncăm din frica de moarte. Mulțumesc! Hello, thank you for your invitation. Bună ziua, vă mulțumesc pentru invitație, mulțumesc lui Lili și Robert pentru organizare. Mă numesc Emmanuel Dahl, sunt cercetător, o să vorbesc în limba mea nativă, în limba franceză. Vă voi prezenta câteva elemente referitoare la I.R, efectele nedorite, mai ales la femeile însărcinate și trecerea proteinei spike prin lapte. Ca să recontextualizăm lucrurile, injecțiile COVID au apărut foarte repede în Franța, foarte repede în Europa și în Franța, mai ales femeile însărcinate au început să fie injectate în martie 2021 și ilustrul nostru ministru al Sănătății, domnul Olivier Véran, a injectat prima femeie însărcinată în fața camerelor de luat vedere, în fața Franței întregi. Totuși, trebuie să spunem Nu mai merge? Totuși? Totuși, să observăm două lucruri fundamentale, anume că între decembrie 2020 și februarie 2021, chiar înainte începuturilor campaniilor în Europa, într-un raport a arătat că erau efecte nedorite grave la femeile însărcinate. Raportul menționa mai mult de 250 de cazuri de femei însărcinate care prezentau mai multe tipuri de astfel de efecte. Un sfert din aceste femei care erau însărcinate au avortat. Deci totuși era destul de mult. Nu o să reușesc, spune oratoarea. Mă scuzați. Și s-au constatat 6 nașteri premature, iar printre cele 6 nașteri premature, bebelușii aveau tahicardie la 7 zile după a doua doză de vaccin.
Raportul FDA spunea că un bebeluș, că vaccinul traversase bariera placentară la bebeluș și anumite vaccinuri și anumiți bebeluși se nășteau cu sechele, aveau semne de tromboză și mai erau și bebeluși născuți morți cu probleme de detresă respiratorie sau de pneumotorax. FDA menționa deja pe vremea aceea că aceste injecții treceau prin placentă. Mai erau probleme de alăptare, o serie de efecte nedorite, adverse, deci, apăreau în timpul alăptării de către femeile alăptate. La nivelul bebelușilor constatam febră, iritabilitate, hipotermie, urticarie și alți bebeluși prezentau probleme mai grave. Angioedeme. Un alt raport Uniunea Europeană a lansat injecțiile anticovid cunoscând acest raport și un alt raport din 30 aprilie 2021 al FDA a arătat că există efecte adverse la femeile însărcinate. Un lucru surprinzător a fost că din 270 de sarcini menționate de FDA, FDA n-a menționat că decât 32 la care s-au manifestat aceste efecte. Iar printre cele 32 a existat 28 de morți fetale. Pentru 238 de sarcini nu s-a știut ce s-a mai întâmplat după aceea. Toată lumea știa însă, Europa știa, dar femeile însărcinate nu știau aceste lucruri. Consiliul științific independent de care fac parte, cu Vincent Pavant, eu și lui Fouché, în baza de date a farmacovigilenței pasive, am constatat că erau un sfert dintre femeile însărcinate injectate prezentau cazuri grave. Între 1990 și 2019 au existat 2430 de cazuri. În perioada 2020 până în 2023 au fost 3977 de cazuri, cu 867 de spitalizări și 10 morți ale femeilor însărcinate. Majoritatea acestor femei nu aveau niciun alt tratament concomitent, pentru că ideea este că atunci când ești însărcinată să nu iei niciun medicament. Toate cazurile acestea, toate aceste efecte adverse la femeile adverse erau cauzate de vaccinul anticovid-19, mai ales Pfizer și apoi Moderna. Deci, injecțiile cu ARN mesager duc la efecte adverse la femeile însărcinate. Și în ceea ce privește morțile fetale, am avut 144 între 2020 și 2023, comparate cu 48 de cazuri în 1990 și 2019. Deci, dinamica temporală în baza de date respectivă, astfel de morți fetale au fost foarte puține.
între 1990 și 2019 și multe între 2020 și 2023. Deci la multe nașteri premature am avut 64 față de 48 în perioada 1990-2019. Iar riscurile de moarte fetală sunt documentate în literatura științifică, pentru că un articol al mai multor autori, Thorpe printre ei, specifică că injecțiile anticovid cresc cu 577% riscul de moarte fetală la femeile însărcinate. 577%. Și constatăm că există o supramortalitate, o scădere a nivelului de natalitate și o supramortalitate în majoritatea țărilor europene unde s-a vaccinat masiv. Aici, exemplu Germaniei, constatăm că scade natalitatea și o crește supramortalitatea infantilă, chiar în momentul în care aceste injecții au fost făcute în Uniunea Europeană. În ceea ce privește Franța, în roz, avem curba nașterilor în 2022, iar în albastru avem anii precedenți. În 2023 e în linie întrerupă. Curba roz este sub curbele albastre, iar proiecțiile pentru 2023 sunt catastrofale. Toți statisticienii spun asta. Același fenomen se manifestă și în România, pentru că proiecția la ratelor de natalitate, curba este cea în albastră, nu sunt la înălțimea curbelor constatate, care sunt în galben. De ceea ce vedem este că curba în galben este sub cea a proiecțiilor anilor așteptați pentru 2021 și 2022. Este clar că s-a întâmplat ceva și acest lucru se remarcă, se observă peste tot în Uniunea Europeană. În toate țările în care s-a injectat masiv, fie în Franța, în Italia, în Spania, în Germania, peste tot constatăm rate ale natalității mult sub prévisions. Alors certains diront, oui, il y a un problème, on le voit, mais corrélation n'est pas causalité. Unii vor spune că da, avem de face cu problemă, dar nu este ceva de natură cauzală. De 3 ani se tot repetă asta. După cum vedem, există deja o creștere de 18 ori, deci 1800%, problemele cu ciclul menstrual între 2021-2022 față de toți anii cumulați cu toate vaccinurile. Când am explicat acest lucru în fața Senatului cu colegii specialiști de la CSI, mi s-a spus, da, așa. Deci, mergeți mai departe, asta e farmacovigilența pasivă, nu avem despre ce să vorbim. Este o analiză a bazei de date OpenMedic. Despre asta vorbim acum, adică o bază de date cu numărul de medicamente compensate în Franța de asigurările sociale. Se pot face comparații dacă sunt mai multe cutii de medicamente într-o anumită clasă decât în altele, cu datele între 2014 până în 2022. Am încercat să vedem cum funcționează două clase de medicamente, cele care tratează infertilitatea pe de o parte și altele pe de altă parte. În ceea ce privește medicamentele compensate cu progestativele, o clasă de medicamente care pot fi folosite și pentru probleme de infertilitate, problemele cu ciclul menstrual în 2021-2022, se vede o creștere cu 34%, adică 1 milion de cutii de medicamente compensate în plus în Franța față de ce se făcea înainte.
față de raportul dintre numărul de femei aflate la vârsta de procreere din populația totală, aceasta este echivalentul unei cutii în plus la 4 femei. Nu e chiar nimic, nu e chiar anodin. În perioada 2016-2020 erau 4 milioane de cutii pe an, între 2021-2022 s-a trecut la 5 milioane 600 de mii de cutii compensate. Această clasă de medicamente este prescrisă, după cum ne spune dicționarul, pentru problemele de natură ginecologică. Este vorba mai ales de endometrioză, problemele cu ciclu și apoi pentru introducerea de soluții terapeutice cu folosirea de hormoni și așa mai departe. Probleme de natură obstetrică, mai ales infertilitatea. Dacă ne concentrăm pe câteva medicamente prescrise în mai mare măsură, observăm că pentru colpron, folosit pentru infertilitate, s-a trecut de la 350.000 de cutii în 2019 la 700.000 de cutii în 2022. Despre ce e vorba? E un fapt. Adică cu 200.000 de cutii mai mult între 2020 și 2021 și 100.000 de cutii în plus din 2021 până în 2022. Iată care este problema. Aceste medicamente sunt prescrise acum la scară largă. Agenția Națională privind siguranța medicamentelor din Franța a lansat o alertă spunând: fiți atenți! A crescut de 4 ori riscul de tumori cerebrale la femei din cauza acestor medicamente. Deci s-a înlocuit o problemă, semnele de infertilitate masivă din cauza vaccinării anticovid în Franța și în Europa, cu problema unui risc de meningioame. Și avem același fenomen cu alte medicamente, ca Dostinex, folosite și ele pentru infertilitate, trecând de la 100.000 de cutii din 2016 în 2020 la peste 125.000 de cutii care au fost compensate în perioada 2021-2022. Timp de 2 ani și jumătate, 3 ani, după ce am prezentat aceste cifre ale organizațiilor specializate în fața celor de la CSI, că aceste cifre nu aveau legătură, pentru că era vorba de o farmacovigilență pasivă, deși semnalele nu aveau legătură neapărat sau nu erau imputabile vaccinării COVID. Vedem însă astăzi că femeile însărcinate, ca și femeile în general, ca și bărbații, sunt bolnavi și bolnave. În Franța s-a creat Veri de France, o asociație a victimelor. Unii dintre părinți și-au pierdut copilul chiar în ziua vaccinării. Copii care aveau 16 sau 20 de ani. Încă nu li se dă un răspuns. Li se spune că nu are legătură cu vaccinul. Este momentul, deci, ca autoritățile publice să-și dea seama că au creat o problemă în rândul populației. Ne putem întreba care era scopul acestor vaccinuri. Vă mulțumesc tuturor! Din respect pentru limba română și din același respect și pentru limba engleză, voi vorbi
în limba maternă. Mulțumesc pentru înțelegere. Sunt Damian Baciu, medic în pediatrie și vaccinologie, în afara oricărui conflict de interese. Bună ziua tuturor! Mulțumesc organizatorilor pentru invitație. Sunt deosebit de onorat să fiu alături de nume marcante ale medicinei știință în toate specialitățile ei. Minciuna stă cu regele la masă. Doar asta e cam de multișor poveste. De când sunt regi, de când minciună este, duc la oaltă cea mai bună casă. Adevărul a fost prima victimă a celor care au gestionat acțiunea COVID-19. Din ianuarie 2020, întreaga lume va trece succesiv printr-o serie de evenimente influențate masiv de mesajul oficial intenționat construit pentru a ascunde realitatea. În primul an s-a urmărit crearea unui sentiment general de frică majoră, de panică. Sănătatea și viața oamenilor era amenințată ca niciodată de un virus ucigaș care urma să provoace un număr enorm de victime. Acesta a fost mesajul constant și insistent al autorităților politico-medicale, transmis pe toate canalele de comunicare în întreaga lume. În martie 2000, Ferguson își lansa previziunea cu 40 de milioane și 7 miliarde de infectări. În același spirit, Organizația Mondială, cândva, altădată a sănătății, preconiza pe site-ul ei 3,4% decese în rândul populației. Ulterior, pagina web este ștearsă. Tot în martie 2020, profesorul John Ioannidis prevedea o rată de mortalitate de 11 ori mai mică, 0,3%. Începând cu luna martie 2020, apar date guvernamentale ale ministerelor de sănătate, ale institutelor de cercetare ale bolilor, ale societăților medicale independente, articole publicate în revistele medicale prestigioase și toate consemnau aceeași stare de fapte cu mici diferențe. Copiii au fost infectați în procente foarte mici. Nu au transmis boala sau rata de transmitere a fost foarte mică. Aproximativ 70-75% dintre copiii pozitivi la testare au fost asimptomatici. Au fost spitalizați în procente foarte mici, cu o durată medie de 5-7 zile. Patologia dezvoltată a fost gastrointestinală, răceală simplă, iar unele raportări au semnalat sindrom inflamator multisistemic cu aproximativ 50% miocardite. Decesele au fost în număr extrem de mic, preponderent la cei cu comorbidități importante. În 21 ianuarie 2021, dr. Maria Van Kekove, reprezentant OMS, relatează într-un interviu: cea mai mare parte a copiilor au tendința de a face o infecție asimptomatică. Din fericire, copiii și adolescenții au tendința de a face o boală mult mai benignă decât adulții. Toate aceste date au fost cunoscute de către toți decidenții politico-medicali care au gestionat și continuă să gestioneze activitatea medicală în întreaga lume, dar au fost ascunse publicului larg. Trebuie menționat că în ianuarie 2023, profesorul John Ioannidis reface calculele pe baza unor criterii suplimentare
și demonstrează că mortalitatea generală indusă de COVID-19 a fost în realitate de 10 ori mai mică decât prevăzuse în martie 2020, și anume 0,034%, iar segmentul de vârstă 0-19 ani a fost afectat în procent de 0,0003, ceea ce înseamnă de 15 ori mai puțin decât accidentele rutiere. În 2020, preocuparea oficială principală a fost de a maximiza, prin orice tip, numărul de îmbolnăviri și repercusiunile grave ale bolii COVID-19 asupra sănătății și vieții populației. Din ianuarie 2021, prioritar a devenit propaganda pentru campania de injectare a unor produse experimentale, înșelător denumite vaccinuri, și odată cu ea atitudinea criminală de a ascunde, ignora sau nega posibila legătură între injectare și efectele grave post-injectare, inclusiv decesele, care nu au întârziat să apară. Produsele ARN mesager au fost recomandate ca fiind sigure și eficiente, iar cei care le refuzau au fost stigmatizați. Dacă SARS-CoV-2, prima armă biologică utilizată la scară mondială, provocase o mortalitate generală comparabilă în cel mai bun caz cu o epidemie de gripă, starea de fapte avea să se schimbe radical odată cu acordarea frauduloasă de către FDA a autorizației în regim de urgență pentru produsul ARN mesager Pfizer-BioNTech. S-a întâmplat în 11 decembrie 2020. 2 ani și jumătate mai târziu, după desecretizarea documentelor Pfizer, aflăm un fapt uluitor. Produsul ARN mesager, distribuit în întreaga lume, provenea dintr-un procedeu de elaborare, proces 2, introdus în fabricație în octombrie 2020, diferit de produsul proces 1, din care a rezultat produsul prezentat Comisiei în decembrie 2020 cu o eficiență pretinsă de 95%. Proces 2 fusese testat pe 252 de subiecți, despre care nu există nici o dovadă niciodată cunoscută. FDA și EMA au fost în cunoștință de cauză. În felul acesta, 5,55 de miliarde de oameni, copii, tineri, adulți și vârstnici, au fost, fără cunoștința lor și forțați deghizat, cobaii unui experiment genetic ce urma să se încheie în martie 2023 pentru adulți și în octombrie 2024 pentru copii. Pentru experimente pe oameni, adulți și copii, în 1947 am avut un proces Nuremberg. Aprobarea utilizării produselor ARN mesager la copii în Europa nu a ridicat nicio problemă, EMA fiind finanțată 80% de către industria farmaceutică. Este deosebit de trist să constați că în orice decizie medicală, elementul decisiv este banul. În mod deosebit, pentru copii, dacă boala nu prezintă risc, nici cel mai mic risc legat de vaccinare nu trebuie admis, iar absența riscurilor la copii legate de COVID-19 a fost pe larg demonstrată. În decembrie 2020, la tinerii peste 16 ani, apoi din mai 2021 pentru copiii de 12-15 ani, a început sacrificarea inocenților. FDA și EMA și-au finalizat acțiunea în iunie
2022 prin includerea copiilor sub 5 ani în experimentul cu cea de-a doua armă biologică, ARN mesager, traficat în laborator pentru a induce producerea proteinei spike. Această proteină este modificată față de cea constituită în SARS-CoV-2. Trebuie subliniat în mod deosebit că în nicio formă de viață existentă pe Pământ, în mod natural, nu există un exemplu în care un organism sănătos să-și producă singur agresorii, împotriva cărora tot el trebuie să-și asigure și apărarea. Efectele secundare grave nu au întârziat să apară. Printre primele alarme se numără cele venite din Israel, din partea unui grup de 93 de medici pediatri, care au semnalat printr-un comunicat la Jerusalem Post un caz de miocardită la 3.000-5.000 de inoculați. În condițiile în care în 2020, în plină epidemie, nu a fost înregistrată nicio creștere a incidenței miocarditelor. Desecretizarea documentelor Pfizer demonstrează că pe perioada studiilor clinice, incidența mortalității prin afectare cardiacă a fost de 3,7 ori mai mare la grupul injectat ARN mesager, comparativ cu grupul de control. Accidentele cardiace au crescut exponențial cu numărul de doze administrate. Miocarditele post-injectare sunt diferite prin simptomatologie de miocarditele din infecția virală și sunt adesea cauza deceselor subite, apărute la adolescenți și tineri. Datele referitoare la afectarea cardiacă a celor injectați apar din toate părțile lumii. Ontario semnalează un caz la 5.000 de inoculări. Studiul Kaiser în Statele Unite indică un caz la 2.700 de injectări, aceeași frecvență ca și în Hong Kong. În scurt timp, comunicările dispar pe internet. Și cei injectați și asimptomatici au prezentat teste de laborator pozitive pentru inflamație. CDC admite în mai 2022 o rată medie de afectare cardiacă de 0,0061% la grupa de vârstă 12-17 ani. Se continuă insistent propaganda politico-medicală susținută de mass media pentru continuarea și intensificarea injectării copiilor. Publicații medicale importante semnalează creșterea riscului de 133 de ori pentru miocardită post-injectare la copiii de 12-15 ani. Apar atenționări privind turbocancerele, care pot implica orice organ sau țesut, bolile autoimune, bolile neurologice și afectările oricărei părți a organismului. Atât produsul ARN mesager, cât și efectul acestuia, proteina spike, pot circula în întreg organismul, nu există barieră pe care nu pot trece, iar daunele sunt imprevizibile. Totul a fost ignorat, s-au trecut la știri false de către cei care au planificat și executat un scop de etapă. Injectarea produselor ARN mesager a fost doar o etapă, altele sunt deja plănuite. Orice se poate mușamaliza, orice se poate răstălmăci sau ascunde, dar asupra a două lucruri nu se poate manipula nimic: natalitatea și mortalitatea. În toate țările intens injectate, natalitatea a scăzut cu cifre de 10% sau mai mult. În aceleași țări și fără excepție, excesul de mortalitate raportat la cei 5 ani precedenți
perioadei COVID-19 a crescut la cote foarte îngrijorătoare. Modificarea certificatelor de deces pentru a ascunde cauza principală s-a practicat în America ca peste tot altundeva. În Europa și nu numai, s-au înregistrat începând cu 2021 plus de decese infantile la nou-născuți, la copii școlari, adolescenți și tineri. Cifrele sunt cutremurătoare și cer justiție. Danemarca și Marea Britanie suprimă în august-septembrie 2022 administrarea acestor produse la copiii 5-11 ani după creșterea cu 20% a mortalității în doar 5 luni de utilizare. Alte țări, România inclusiv, caută în diferite moduri să le introducă în calendarul vaccinal și să le facă obligatorii. Introducerea vaccinului anticovid provoacă în Europa o creștere de 17 ori a mortalității infantile. Analiza datelor din Israel relevă faptul că imunizarea cu Pfizer a crescut de 260 de ori rata de mortalitate la tineri, comparativ cu infecția SARS-CoV-2. Nu uităm că în România, posibil și în alte părți, personalități politice, personalități medicale universitare, societatea de pediatrie, au amăgit copiii în fel și chip să se lase injectați, spre a se bucura de libertatea de a îmbrățișa familia și prietenii, de a putea merge în vacanță sau la mall, să mănânce înghețată și, cel mai important, să-i protejeze pe bunici. A fost o perioadă lungă în care stupiditatea experților de platou nu cunoștea margini. În imensul necunoscut pe care îl avem în fața noastră, un lucru trebuie clarificat în prioritate. În America de Sud, ca în Australia și în Europa, studiul la microscop al produselor genetice administrate populației a scos la iveală imagini surprinzătoare. Realizarea de rețele cu contururi geometrice ce se modifică și se reorganizează în funcție de mediu. În mediul electromagnetic, structura este mai densă. Preparatul microscopic nu se usucă, rezistă deja de 2 ani de zile, fără a se degrada. Rețeaua acoperă întreg câmpul vizual și se comportă diferit în prezența eșantionului de sânge. Este o situație care trebuie de urgență clarificată. Imaginile prezentate sunt realizate în România. Next slide. Aceasta este imaginea produsă de Comirnaty în prezența eșantionului sanguin. Autoritățile competente, în mod straniu, nu se ocupă de aceste aspecte semnalate, la fel cum nu s-au sesizat nici de prezența în flacoanele Pfizer a 2 componente, ALC 315 și ALC 159, destinate doar cercetării, niciodată utilizate în medicina veterinară sau umană. Urmează câteva grafice oficiale, ascunse publicului larg, care reflectă catastrofa injectării copiilor, creșterea explozivă a cancerelor la copii. Creșterea, next slide, creșterea continuă an de an a mortalității infantile. Next slide. Excesul de mortalitate în Europa la grupa 0-14 ani, mai 2021, decembrie 2022.
În afara tuturor dezastrelor deja înregistrate, cel mai distrugător este afectarea genomului uman, prin experiment in vitro pe celula hepatică umană. Minciuna stă cu regele la masă. Regele de astăzi se numește Fauci, Pfizer, FDA, CDC, OMS, Der Leyen, EMA, ECDCU, Guvernul, Ministrul Sănătății cu toți slujbașii lor. Forul Mondial Economic are un rol cu totul aparte. Este datoria medicilor de a ieși în față și a spune oamenilor: ați fost mințiți că a fost o pandemie cu un virus natural și ucigaș. Ați fost mințiți că nu există tratament alternativ. Ați fost mințiți că primiți un vaccin nou, sigur și eficient. Nu este nici nou, vine dintr-o istorie de 20 de ani de eșecuri, este periculos și are eficiență negativă. Nu vă apără de infectare, nu vă apără de spitalizare, nu vă apără viața. Ați fost mințiți că faza 3 este terminată. Ați fost mințiți că rămâne la locul injectării și se degradează în scurt timp. Ați fost mințiți că veți primi doar 2 doze. Și în România au fost capete luminate, universitare, care au dorit retragerea dreptului de practică medicală sau i-au hărțuit pe medicii care au devaluat escrocheria COVID-19 și au dezinformat oamenii. Medicii au dreptul și datoria deontologică de a proteja pacienții și publicul larg de valul de produse ARN mesager care se pregătește spre a înlocui toate vaccinurile clasice, care și-au demonstrat valabilitatea și eficiența. De-a lungul celor 3 ani am asistat la uniunea sacră a incompetenței cu aroganța. Dacă în septembrie 2021, primul summit COVID-19 de la Roma, analizând atitudinea medicală a oficialilor, a concluzionat crimă împotriva umanității, avem astăzi toate motivele să afirmăm că se comite o crimă împotriva speciei umane. Prezența mea la acest summit se leagă și de lansarea ediției a doua a cărții Vaccinuri versus vaccinuri, capcanele produsului ARN mesager. Drepturile de autor vor fi donate unei fundații care se preocupă de copiii defavorizați. Sper că această carte să ajungă la cât mai multă lume, să înțeleagă ce s-a întâmplat în România și în lume în ultimii 3 ani. Este o modalitate de a opune rezistență desăvârșită, fermă, fără ezitare, împotriva a ceea ce oficialitățile lumii, atât medicale cât și politice, sau mai ales politice, vor să ne facă. Doamne, ajută! Mulțumesc pentru atenție! Mulțumesc! Mulțumesc! Good evening, I'm Rain Trozy. 3 years ago, COVID mandates came into effect around the world. Lockdowns, mask wearing, social distancing, and the movement to online work and education changed our lives suddenly and dramatically. This was especially difficult for the youth, those of us working hard to start a career and navigate the life ahead. It was in the middle of the COVID era that I began building what has grown into an international youth community. It's called Over to the Youth. I saw an unmet need among youth who were isolated by COVID mandates and in many cases ostracized by both family and community because of COVID-related social division.
cauza alegerilor lor când vine vorba de COVID. De aceea am fost cumva, sau mi-am asumat răspunderea de a vorbi despre tineretul de astăzi. Provocările întotdeauna au început însă cu mine însumi. Adesea am fost inspirat și de autenticitatea prietenilor mei. Membrii Organizației pentru Tineret și-au adus poveștile ca aport la acest summit și sunt mesagerul lor astăzi. Aceste povești sunt extrem de personale și autorii au trebuit să reexperimenteze traumele din perioada de COVID atunci când le-au povestit. Sper că experiențele lor vă vor ajuta să înțelegeți efectele reale și dovezile și datele prezentate de ceilalți antevorbitori. Nu vreau să vă schimb părerea cu privire la nicio chestiune, dar sper că ce am pregătit pentru dumneavoastră vă va provoca să vă gândiți și vă va inspira. Atunci pot începe cu aceste povești pe care le am de la colegii mei din Asociația pentru Tineret pe aspecte ce țin de COVID. Prima persoană și-a trimis povestea cu numele de Joanna. Ea este din Canada, din Quebec și avea 18 ani. Atunci, în ianuarie 2020, eram în vacanță în Cuba. Făcusem 18 ani și sărbătoream majoratul. Era o seară ploioasă și am văzut cu familia o știre despre COVID la televizor. După ce am ascultat această știre, am schimbat postul pentru că ne-am gândit că pe noi nu o să ne afecteze. Dar nu a fost așa. Când ne-am întors în Canada, se schimbase deja totul. Oamenii începuseră să lucreze de acasă, educația se făcea online și multe evenimente erau anulate sau amânate. Aceste aspecte mi erau noi și nu știam ce să se întâmple ulterior. Am auzit de acest virus ucigaș care era și la mine în țară. Îmi aduc aminte că mă surprindea cât de repede se răspândește. Am văzut oamenii cum se îmbolnăvesc și apoi a venit perioada de lockdown. Au fost niște vremuri foarte grele. Nu puteam să mă întâlnesc cu nimeni, cu colegii, învățam doar online și era greu să mă adresez profesorilor atunci când aveam nevoie de ajutor. Era un mediu nou și eu trebuia să navighez prin el. Au trecut mai multe luni, au fost implementate mai multe măsuri, trebuia să port mască în public și să mă distanțez de ceilalți. M-am gândit că aceste restricții ne păstrau și ne ajutau să rămânem în siguranță, dar tot mai multe persoane se îmbolnăveau. Trebuia și eu să devin consilier într-o tabără de vară. Urma să lucrez cu copii și mi s-a cerut să mă vaccinez. Așa am și făcut, nu m-am gândit în niciun fel că o să aibă impact negativ asupra sănătății mele. Când m-am dus la clinică, asistenta mi-a dat un formular de consimțământ. După ce am semnat, am fost chemată să primesc prima doză. Asistenta mi-a spus că totul o să fie bine și mi-a făcut injecția. Am simțit o durere puternică în piept, inima îmi bătea puternic. Următoarele luni au fost dificile. Câteodată începea să-mi bată inima pur și simplu foarte repede. Am sunat odată la ambulanță pentru că nu mai puteam să respir, mi-au pus o mască de oxigen și mi s-a spus că aveam un atac de panică, anxietate. Aveam probleme și cu ciclul menstrual. Gândindu-mă la aceste perioade dificile din viața mea, sunt recunoscătoare pentru cei care au intervenit și care m-au ajutat, pentru că nu cred că aș fi fost aici fără ei. Vă mulțumesc! Următoarea mărturie vine de la Tom, din Regatul Unit. Avea 19 ani atunci. Eram student în primul an la stomatologie când au început să fie introduse măsurile COVID-19. Când eram adolescent, știu că am avut probleme legate de sănătatea mentală și relații. La universitate mi-am făcut și eu niște prieteni, dar toate contradicțiile referitoare la modul în care Regatul Unit gestiona această criză de COVID erau ceva aparte. Și am început să mă simt trist, depresiv și singur. De multe ori plecam noaptea, mă duceam pe un pod și îmi legam un cablu de gât și încercam să-mi găsesc curaj să mă arunc. Am reușit să mă arunc odată, dar am și supraviețuit.
Mă simțeam cumva învins de lumea care nu-și găsea loc și pentru mine. Într-o noapte, în timpul lockdown-ului, înainte de vaccin, prietena mea a avut niște atacuri puternice. A venit ambulanța la noi și a luat-o la spital fără să mă ia și pe mine, pentru că nu aveam voie să intru în spital, să văd ce i s-a întâmplat. Și la un moment dat a ieșit din spital singură, cu o expresie pur și simplu goală și nu știam ce se întâmplă cu ea. A venit în mașină, am plâns amândoi și ne-am gândit că impactul psihic al restricțiilor de COVID este un motiv de îngrijorare și cred că de aceea ne-am și despărțit noi doi. O fată de la universitate mi-a spus că încălca regulile din perioada COVID să se ducă să viziteze o altă prietenă. Și bine că a făcut așa, pentru că prietena ei luase o supradoză și nu ar fi găsit-o nimeni. Iar universitatea apoi a acoperit faptul că prietena mea a ieșit fără să aibă voie din cameră și să găsească o altă fată aproape moartă. Știu un alt prieten care a murit de hemoragie intracerebrală după această vaccinare. Încă un prieten mi-a spus că tatăl ei a forțat-o să-și facă vaccinul, chiar dacă mama ei murise din această cauză. Și ca să evit și eu această soartă, am spus familiei mele că riscurile sunt mai mari decât beneficiile. Și am fost pur și simplu făcut prost, tâmpit pentru această discuție. Nu mai vorbesc nici până ziua de astăzi cu familia mea. Mulțumim, Tom. Sofia, din Ontario, Canada, avea 18 ani. În 2020 mă recuperasem după o contuzie. Am avut migrene timp de 2 ani care nu mi-au permis să fac sport și să merg la școală. Și acum, de dată, țara mea se simțea cum mă simțeam eu pe interior, ascunsă, încuiată. Lumea nu mai era așa cum aminteam eu. Și m-am dus la cămin în perioada chiar imediat următoare. M-am alăturat echipei de sport pe atunci și școala mea a rămas deschisă. Noi nu am intrat sau nu am aplicat măsuri de lockdown, dar a trebuit să purtăm măști tot timpul și eram grupați în cohorte, nu aveam voie să interacționăm cu alte cohorte. Dacă te îmbolnăveai sau dacă tușeai, erai dus în izolare și nu vorbeai cu nimeni timp de 3 zile. Aveam o zonă de carantină în care elevii sănătoși nu aveau voie să intre și cei bolnavi nu vedeau lumina zilei zile întregi. Am fost testată pozitiv și am trecut printr-o experiență izolatoare și oribilă. Cu toate acestea, mă apropiam de vara lui 2021 și eu aproape că urma să termin liceul. S-au implementat pe atunci măsurile acestea și ne-au chemat să facem vaccin în absența părinților noștri. Colegii mei și-au făcut vaccinul, eu nu mi l-am făcut. Și când m-am dus acasă, am aflat că mama mea făcuse cancer din cauza stresului reieșit din urma anxietății ei pe care o resimțea în această perioadă de COVID. Eu nu am avut încredere în vaccin și nu mi l-am făcut. Nu am avut voie să termin atunci cu colegii mei, să iau parte la examene și a trebuit să termin liceul și să merg la absolvire online. După aceea m-am înscris la facultate și trebuia să dau examene, dar nu am putut să merg pentru că trebuia să mă vaccinez. În schimb, am început să urmez o școală online. Răspunsul în fața pandemiei în Canada și în toată lumea a fost unul oribil și mi-a negat experiența școlară și universitară. Și eu sper că putem să schimbăm aceste lucruri și să prosperăm încă o dată. Mulțumesc, Sofia. Harvey, 21 de ani, din Regatul Unit.
În timpul pandemiei era greu să te duci și să te întorci de la universitate. Zburam pe atunci și era obligatoriu să fii vaccinat. Cu perioadele acestea de carantină de 21 de zile și restricțiile aplicate celor nevaccinați, mi-a devenit clar că trebuia să mă vaccinez dacă voiam să studiez în continuare. La început le-am spus prietenilor și familiei că nu o să mă vaccinez. Și în ciuda introducerilor subite, m-am gândit că ele sunt sigure, dar că nu îmi trebuie mie neapărat protecție în fața unei boli cu o rată de mortalitate atât de scăzută. Nu mă vaccinam niciodată nici pentru gripă. N-avea sens. Dar după ce am ascultat atâta propagandă, am început să cred altceva. Am căzut într-o depresie puternică din cauza restricțiilor și am cedat. Regatul Unit a stat acasă timp de un an înainte de a introduce vaccinurile și lumea era disperată să-și facă odată vaccinul și să părăsească casa. M-am dus și eu să îmi fac vaccinul, mă simțeam forțat, obosit, amorțit, mi-am zis că nu o să fie atât de greu și atât de rău și poate că o să se schimbe totul. După 3 ani și atâtea milioane de oameni afectați, sunt convins că vaccinul nu este sigur. Se pare că a fost testat acum și că există atâtea efecte adverse. Eu m-am simțit foarte rău după vaccin. Am fost vaccinat cu Moderna, odată în Regatul Unit și odată în altă țară. Reacțiile au fost diferite, ceea ce sugerează că ele erau diferite, poate ca toxicitate sau ca tărie. Starea mea de sănătate a fost afectată în următoarele luni și mă simțeam ca un tip de 40 de ani. Mi-era tot mai greu să respir, aveam probleme sanguine, vasele mele, venele mele se extinseseră, se lărgiseră și acum aveam probleme mari cardiace. Și a trebuit să fac ceva. Am început să fac sport, să țin o dietă restrictivă, fac exerciții de respirație, mă duc la alergat, la not și m-am autoeducat cu privire la vaccin și la efectele sale asupra mea și asupra celorlalți. Deocamdată sunt bine, dar alții nu au fost la fel de încrezători sau nu au avut aceleași rezultate. Poate au crezut că nu o să-i afecteze, dar ne-a afectat pe toți. Mulțumim, Harvey. În încheiere, aș vrea să mulțumesc organizatorilor și echipei care a făcut posibilă existența acestui summit, în special lui Lily și Robert. Aș vrea să mulțumesc comunității pentru tineret și contribuitorilor, celorlalți oratori de astăzi care au lucrat din greu în ultimii 3 ani pentru aducerea adevărului. Aș vrea să mulțumesc A.U.R pentru organizarea acestui eveniment. Vă mulțumesc dumneavoastră, celor din sală și celor din online, familiei și prietenilor mei, Sofiei, Diana, David, Laura, Peter și Caroline, Tom Shaw, Macy și Madison, întregii familiei Holmes, bunicul, unchiul Dave, doctorul Mark Trozi și soția sa Barbara. Mulțumesc tuturor pentru atenție, înțelegere și muncă devotată și sper că doar cu curaj și integritate vom merge mai departe. Mulțumim că ne includeți și pe noi, pe cei tineri, la masa discuțiilor. Comunitatea de tineret este dedicată extinderii rețelei internaționale și încercăm să umplem acest gol al leadership-ului cu oameni care să facă lucruri. Sper că vom prospera într-un stil de conducere sănătos și că împreună, ca umanitate, vom prospera dacă generațiile toate se reunesc la oaltă. Mulțumesc! Mesdames et messieurs, chers amis,
Fiți obosiți, stăm aici de 6 ore, dar... Vous êtes certainement fatigués, nous sommes... Dar treziți-vă și haideți să lucrăm în continuare. Aș vrea să mulțumesc A.U.R pentru că ne-a invitat să organizăm cea de-a 4-a ediție a summitului internațional la care suntem prezenți acum. O să încep prin a spune că puterea de a vorbi este puterea de a-i supune pe ceilalți. Is there audio? Let's skip. What according to Plato is interpreted by society as truth, reality and good. El vorbește despre realitate, adevăr și bine și e important ca oamenii să creadă în aceste valori, însă atunci când sunt forțe care doresc să îi transforme pe ceilalți în sclavi, iată, adevărul este corupt și oamenii sunt înlănțuiți prin sentimente de inferioritate și atunci când au păreri contrare sunt excluși în societate. Așa cum spune Benjamin Franklin, dacă toată lumea ar gândi la fel, atunci nimeni n-ar mai gândi. Și în următoarele 2 slide-uri vom vedea, practic, factorii de decizie și felul în care au influențat organizații și mass media, transmițând mesaje eronate și prin diferite forumuri au transmis mesaje coercitive și și-au atins propriile obiective și interese sociale și economice. Foarte puțini oameni s-au eliberat din aceste lanțuri ale manipulării și au reușit să înoate împotriva curentului, au denotat curaj și au înfruntat persecuțiile. Dar, din păcate, această îndrăzneală de a gândi diferit are costurile ei. Pentru că dacă cineva ar trebui să aleagă un maestru sau un lider, ar trebui să aleagă pe cineva care gândește în persoana care îi hrănește, ca să scăpăm din peșteri. Practic, strămoșii noștri au început să dezvolte un cod etic și așa s-au lucrurile și cu adevărul. E important să facem așa cum a făcut Socrate și Iisus, să spunem adevărul, chiar dacă el nu este dorit. Sigur, adevărul presupune și costuri, costul de excluziune, dar pentru a proteja oile trebuie să prinzi lupul și ai nevoie de un lup care să prindă un alt lup. Cum a avut loc această manipulare? Prin distrugerea conceptului familiei. Și, practic, inocularea acestor principii false au făcut ca oamenii să nu mai poată lupta cu sistemul. Datorită eficienței mașinăriei actuale de propagandă s-au apelat la tertipuri psihologice, vorbim astfel de un război psihologic, pentru că lumea este plină de propagandă care divizează familie, prietenii și comunitățile, societatea. Așadar apar cazuri de corupție care au revelat corupția morală, au generat tensiuni și diviziuni. E important să gândim critic, să nu ne lăsăm subjugați. Pentru aceasta este important să nu depindem de organele de control și să nu avem încredere oarbă în acestea. Trăim printr-o criză a conștiinței și practic, tinerii sunt îndoctrinați, sunt stresați în mod constant, astfel încât se poate nota în direcția curentului. Însă, e important ca oamenii să nu se mai teamă de moarte. Doar atunci vor putea fi oprite aceste curente.
tiranii au alte forme astăzi. Acum sunt superiori și imuni chiar și la forțe puternice. Pentru a înțelege ce se întâmplă în jurul nostru și pentru a nu ne lăsa indoctrinați și influențați, este esențial să ne dezvoltăm o minte critică puternică, să formăm legături puternice cu familia și cu ceilalți din societate, să nu ne pierdem tradițiile, principiile și etica, să evităm în a fi indoctrinați prin spălare de creier sau de o societate occidentală sau de bani. Important să ne ghidăm pe principii care ne fac oameni și să avem etică, principii și să nutrim emoții precum dragoste. Am fost atacați pe toate flancurile, suntem prizonieri în propria casă, divizați, separați de familii și prieteni. Nu mai putem vedea lumina soarelui, ne temem unii de ceilalți. Așa suntem învățați. Apoi am fost ținuți în șantaj, în frică, în panică, am fost standardizați și dezumanizați. Nu au dat pe nimeni deoparte, practic, ne-au vizat pe toți și ne-au forțat să ne punem copiii în a se conforma acestui aparat societal. Ne-au acuzat că avem sânge pe mâini și am fost învățați să ne urâm unii pe ceilalți. Cei care nu s-au aliniat au fost excluși din familii, de la locurile de muncă, din școli. Cei care au rezistat, chiar și copiii au fost internați drept nebuni și închiși în instituții, astfel încât să fie reduși la tăcere. Copiii nu pot fi forțați de stat sau de familiile lor să vaccineze. Însă au avut nevoie de și mai multă diviziune, de și mai multă haos și mai multă anarhie, tocmai pentru a ne face să ne urăm și mai mult, coruperea tinerilor și faptul că ni s-au distrus tradiții, moșteniri culturale, istorice, liniștea, puterea familială, demonizarea și eliminarea, excluderea celor care au promovat pacea. Iată, în unele țări tinerii sunt încurajați să se urască, se încurajează narcisismul. Au învățat copiii să se elibereze sexual, să se emancipeze, așadar s-au uniformizat acest stil între tinerii din ziua de astăzi. Așadar, acestea sunt instrumente prin care sunt uciși și practic copii și se evită reproducerea sănătoasă. Unitatea familială a fost distrusă, așa cum am spus, am fost învățați să ne urăm unii pe alții, ei au învățat pe copii prin social media, prin desene animate, la școală, să fie precum se dorește, îndoctrinați. Încurajarea copilor să se automutileze, să se injecteze cu hormone pentru a-și schimba sexul, deși ulterior mulți dintre ei au revenit asupra deciziilor lor și s-au sinucis. Iată, au fost cazuri în care copiii au fost răpiți de la familiile lor de către stat, au încercat să ne slăbească, au fost introduse drogurile, au fost pedepsiți cei care au luptat pentru drepturile lor. Este o tragedie ca acești copii să trăiască într-o lume atât de tristă. Tinerii au fost forțați prin propaganda să normalizeze infracțiuni, să-și uniformizeze personalitatea în loc să-și încurajeze propria autonomie. Așadar, e important să înțelegem acest rău general și să încurajăm implementarea de reguli împotriva acestor tirani, pentru că e important ca acești tirani să se simtă amenințați, pentru că pun în pericol o întreagă umanitate și nu fac decât să inoculeze o ură. Promovarea conflictului, violenței și discriminării va duce și duce adesea la războaie sângeroase. Ne face să ne gândim la Cain și Abel,
Practic, aceasta este intenția, să se separe civilizația și să se instige popoare împotriva altor popoare și civilizația este distrusă încet cu încetul prin distrugerea culturală, prin interzicerea literaturii și a altor elemente valoroase. Așadar, trebuie să ne opunem acestui fenomen. Și vorbim de biserica creștină și biserica protestantă și catolică care sunt deschise reformelor, deși biserica ortodoxă în această țară a rămas stabilă în principiile sale și încă luptă pentru propriile credințe. Așadar, iată, reprezintă un nou dușman cu care sistemul luptă în Ucraina. Sunt arestați preoți, sunt arse biserici, sunt executați clerici, bătuți și instituții din America și din Europa de Vest oferă fonduri pentru aceste inițiative care provoacă injustiție. Să denumești un înger a fi, un demon a fi un înger, iată, e ceea ce se întâmplă. E important să vedem că civilizații întregi sunt subjugate pentru că aceste formuri au puterea de a subjuga o întreagă lume. Pentru că noi, tinerii, suntem o minoritate a populației, dar totuși suntem un procent important și căutăm adevărul. Vrem să fim curajoși, vrem să fim critici și deschiși în același timp, să ne dezvoltăm mintea și să luptăm pentru libertate, să promovăm cultura și istoria și să nu ne temem de ostracizare, să citim cărți în loc să scrollăm TikTok-uri și reel-uri. Este important să ne dezvoltăm mintea, să admirăm și să ascultăm înaintașii noștri și părinții noștri, să idealizăm eroi istorici mai degrabă decât supereroi de la Hollywood folosiți de propagandă. Trebuie să ne unim și să nu ne simțim ostracizați, să nu ne urâm pe cei aproape, să nu ne urâm vecinii și să luptăm cu răul. Noi simbolurile luminii, simbolurile vieții, suntem prinși în acest conflict, în acest întuneric al conflictului, al războiului. Iată consecințele pe care trebuie să le suporte cei care luptă pentru dreptate. E important să luptăm împotriva acestui dușman și să nu cedăm sclaviei și să nu ne lăsăm subjugați. Este important să recunoaștem tiranii reale și să știm că adevărul este în mâinile noastre, să nu ne temem de moarte, ci să arătăm curaj și onoare, să devenim promotori ai luminii și aș vrea să ne urmați în această luptă cu curaj, pentru că acestea sunt firimituri, dar împreună folosim un curent suficient de puternic încât să distrugem barajele celor care ne oprimă și e important să ne rupem lanțurile și să luptăm, pentru că avem această datorie și misiune dată de Dumnezeu să promovăm dreptatea și adevărul. Avem arme pentru a lupta pentru eliberarea femeilor noastre și copiilor noștri, a fraților noștri, pentru noi și să promovăm în lume ceea ce iubim, astfel încât rasa umană să trăiască în pace. Fără excepții, ne vom întoarce din această bătălie cu sau fără arme, pentru că această luptă ne va defini viitorul. Indiferent de felul în care vom lupta, misiunea noastră va fi realizată. Dacă nu astăzi, atunci mâine. Niciodată nu vom ceda, ne vom simți liberi și vom câștiga această luptă.
many thanks to Lily and Robert and the Can somebody please tell me when 20 minutes is up? Vă rog să mă anunțați când trec cele 20 de minute, pentru că nu am ceas aici pe scenă. O să vă prezint niște date pe care le-am mai prezentat odată și la Bruxelles. O să trec repede prin aceste slide-uri și apoi o să vorbesc despre povestea cu contaminarea cu ADN. Așadar, au existat date publicate în Vers în ianuarie 2021 ce militau pentru oprirea vaccinării. Avem aici vaccinarea pe grupe de vârstă. Nu există alți factori de subraportare luați în considerare aici. În partea din dreapta vedem numărul total de morți. Iată, în dreapta cu roz este grupa de vârstă de 75 ani sau peste. Și deja am văzut aceste povești publicate, de fapt fapte publicate dinainte, ce s-a întâmplat în ultimii 10 ani și ce s-a întâmplat după anul 2020 sau 2021, în care se identifică probleme clare. Nimeni nu a explicat de ce a crescut numărul acesta de infectări și de efecte adverse. Dacă cumpărăm numărul de cazuri de gripă și vedem câte efecte adverse au loc ca urmare a infecției cu gripă, nu există termen de comparație cu ce s-a întâmplat în cazul COVID-ului și a efectelor adverse raportate ca urmare a infectării cu COVID și a vaccinărilor. Avem aici numărul de raportări pe vârstă, pe grupe de vârstă și vă pot spune că analizez aceste date de câțiva ani și vedem cum această rată pentru grupa de vârstă de la 0 la 4 ani crește. Vorbim iarăși de efecte adverse ca urmare a vaccinării și iată aici un raport cu privire la susceptibilitate crescută de vaccinul COVID și de o trecere la toleranță. Iată aici rapoartele cu privire la efecte adverse în cazul copiilor. Evident că nu ar fi trebuit vaccinați copiii și o să vă arăt pe slide-urile următoare de ce nu a fost nevoie niciodată să vaccinăm copiii, pentru că rata fatalității pentru aceste grupe era 0. Vedem multe rapoarte în partea de sus, avem rata fatalității în rândul copiilor și vedem că nu existau, așa cum am spus, probleme în acest sens și mai multe s-au efectuat mai multe studii și s-au scris lucrări științifice care susțin aceste lucruri. Până acum s-au înregistrat, din păcate, 222 de rapoarte de morți infantile. Aici nu includem și factorii de subraportare. Asta înseamnă că estimările s-ar putea să fie eronate. Dar cu toate acestea vorbim despre 222 de rapoarte de morți care nu ar fi trebuit să existe. Doar ca mesaj informativ avem aici o schemă a persoanelor care au fost vaccinate de farmaciști
Și vorbim despre persoanele care au fost vaccinate de o vârstă foarte mică. Dacă vă uitați pe axa X, vedeți că vârsta este până în 25 de ani și aceste date mi se par uluitoare. Încerc să îmi dau seama cum ar justifica un farmacist această acțiune. De ce au vaccinat acești copii? Poate că au insistat părinții, nu știu. Dacă ne uităm la rapoartele persoanelor injectate, vorbim despre 13 copii care au murit tocmai din cauza faptului că erau prea tineri pentru tipul de vaccin pe care îl primeau. Încă o dată, confirmarea transferului de ARN mesager transmis prin lapte de la mamă la copil. Multe femei au fost expuse și există 17 rapoarte pe care le vedeți aici în zona aceasta cu roșu, referitoare la copilași foarte mici și am subliniat aici un citat care spune că mama a primit vaccinul și copilul a suferit efectele adverse care au presupus o febră foarte mare pentru mai multe zile la rând, ceea ce poate duce la afecțiuni neurologice. Nu sunt medic, dar așa presupun. Și partea de miocardită, știm că după doza 2 crește de 4 ori riscul de miocardită, în special la băieți mici. Și de multe ori ni se spune că aceste probleme sunt minore sau trecătoare, dar dacă suferi de cicatrizarea miocardului, aceasta ar putea să fie de fapt o bombă cu ceas pe care o ai în piept. Încă o dată, nu sunt medic, dar așa îmi închipui. O să trec la noile descoperiri ale lui Kevin McKernan. El a descoperit cumva accidental că exista ADN în produsele pentru vaccinare și se pare că din primele sticluțe testate, până la 35% din nucleotide erau ADN. Nu știu dacă cunoașteți acest fapt, dar nu ar trebui să existe ADN deloc în aceste vaccinuri și este important să menționăm că nivelul măsurat în multe cazuri a fost peste prag. Și încă o dată vorbim despre o creștere de 30% sau un exces de 30% de nucleotide. Iată rezultatele. 4 laboratoare au analizat sticluțele cu substanță pentru vaccin. Toate sticluțele testate aveau variante de ADN în ele. S-au folosit diverse metodologii pentru analiză. Acesta este slide-ul cel mai interesant de aici. Pentru a scala ADN-ul care este necesar pentru a produce ARN mesager, se folosește acest sistem plasmatic care utilizează gena spike, care ajunge în bacterie și apoi este exploatată puterea bacteriei de reproducere pentru a face transcrierea in vitro. Și ultimul pas este unul foarte important în care produsul trebuie purificat. Și pare că acest pas nu a mai fost efectuat cumva. Așadar, se folosește o enzimă pentru îndepărtarea ADN-ului și se face filtrarea produsului pentru a obține un lichid cât mai pur la final, dar vorbim despre ipoteze
că poate au existat niște variante hibrid de ADN și astfel ultima fază nu a funcționat. Mi se pare foarte ciudat că se întâmplă aceste lucruri pentru că se măsoară cantitatea de ADN rezidual de după procedura de sinteză. Le-a scăpat ceva, așadar. Încă o problemă pe care o observăm aici este transmiterea de lipopolizaharide. Vorbim despre ceva ce ține de E. coli. Dacă aceste zaharide intră în organism, ar putea să ducă la șoc anafilactic. În cazul nostru, produsul trebuia să conțină doar ARN mesager. Și se pare că produsul clinic pe care s-au bazat toate datele noastre au conținut acest ADN modificat sau ARN-ul a fost modificat prin utilizarea de ADN într-un mod nepotrivit. S-au făcut teste și, după cum v-am spus, rezultatele sunt pur și simplu șocante. Nu s-a găsit doar ADN, dar important este să ne gândim că tipul de ADN este ciudat. SV40, vorbim despre gene care nu ar fi trebuit să existe acolo. Vorbim despre o secvență nucleotidă, ceea ce înseamnă că dacă vrei să ajungi rapid de la nucleu, trebuie să folosești aceste secvențe. David Dean a scris foarte multe lucruri despre această temă și a publicat chiar un studiu. Iată, pe stânga avem harta plasmatică care a fost publicată de Pfizer, din care lipsesc niște elemente și, potrivit experților, e ca și cum ceva a fost pur și simplu șters și nu a mai apărut pe această cartografiere. Pe partea din dreapta avem cartografierea plasmatică făcută de acest cercetător, care se pare că conține anumite gene care nu au fost declarate de Pfizer și care nici nu ar trebui să fie acolo. Problema este că SV40 este o genă foarte puternică și se folosește adesea în tratamentul mamiferelor. N-ar avea de ce să existe acolo această substanță, pur și simplu. Și cel mai important lucru este că nu ni s-a spus. Și iată, există acum probleme. Am auzit de potențialele probleme referitoare la mutații ca urmare a vaccinurilor. Aceasta este doar una dintre cele 5 metode în care nucleul este afectat după vaccinare. Duce la instabilitate genomică, la afectarea ADN-ului. Cineva a prezentat, cred că Ryan, mai devreme despre ratele de integrare. Foarte interesant de observat în baza studiilor lui Kernan și Buchold este că ADN-urile lineare integrează mai rapid decât ADN-urile circulare. Iasă, Philip Buchold a încercat să dovedească că Kevin nu a avut dreptate și a făcut mai multe studii în acest sens, a folosit o metodologie diferită și a reușit să dovedească că există mai multe fragmente de ADN nedetectabile la PCR, la test. Și acest lucru este problematic. Dacă faci analiză a ADN-ului sau a ARN-ului, se folosește această metodologie și aceste substanțe nu ar fi găsite în mod potrivit la testarea PCR, substanțele de contaminare, adică.
Ce vreau să spun aici este că producătorul sau prezentatorul de date a ales ce metode să folosească pentru analiza cantitativă. Poate că au ales anumite metode pentru a scoate în evidență doar ce era bun. Încă o dată, există potențială activitate oncogenă. Nu sunt medic, dar înțeleg că acestea sunt probleme adevărate și dacă legăm acest lucru de proteina 53, poate să existe activarea celulelor oncogene care duc la proliferare celulară. Și ideea este că cancerul este un risc potențial și nu uitați că acest lucru este pe lângă celelalte reacții adverse, suprimarea sistemului imunitar, accentuarea afecțiunilor preexistente, de exemplu, un nivel puternic de inflamație în organism. Health Canada a confirmat prezența acestui promotor SV40 doar la câteva ore după ce am publicat noi studiul și nu mi se pare că a fost o coincidență, a fost pur și simplu un moment propice. Știau despre aceste lucruri de mai mult timp, dar pur și simplu n-au vrut să ni le spună și eu cred că aceasta a fost sarcina lor cu mulți ani în urmă să ne informeze. Așadar, se pare că această moleculă activă din punct de vedere biologic a fost recunoscută și de Health Canada. Foarte interesant este că suntem acum într-o fază inițială în care putem eventual să creăm un produs de răspuns la aceste doze de vaccin. Am creat aceste studii pe ADN și pe efecte adverse legat de numărul total de efecte care pot avea loc și este foarte important să te asiguri că acesta este doar începutul. Ar putea să aibă loc o curbă ca răspuns al vaccinării. Ne place să găsim evenimente cauzative în știință și sper că o să reușim să publicăm acest studiu cât de curând. Ne uităm la datele VAERS și există foarte multe raportări de cancere. Încă o dată, VAERS este o bază de date care s-ar putea să conțină informații care nu au fost detaliate în faza de pretestare a acestor vaccinuri. Iată, aici avem primele 10 tipuri de cancere prevalente ca urmare a infectării, ca urmare a vaccinării împotriva virusului de COVID-19. Dacă ne uităm la perioada pre-COVID, la toate vaccinurile combinate, cam așa stau statisticile. Am făcut o împărțire de 3 ani, din 2018 până în 2020, și apoi din 2021 și 2023 am analizat așadar episoadele adverse care evident au crescut. Iată ce îngrijorătoare sunt cifrele din 2023. O să trec și o să zic că lipopolizaharida este o toxină care s-ar putea să fie intrat în produsul finit din tehnici improprii de igienizare și curățare. S-a făcut și un studiu pe produsul de la Moderna care conținea endotoxine. Toate aceste studii sunt interesante pentru că ne spun cum să măsurăm aceste aspecte și cum să o facem diferit. O să trec repede prin aceste informații. Dacă injectezi rapid lipopolizaharide în corpul unei persoane, aceasta poate să moară instant.
Nu s-au făcut studii, dar iată că produsul este contaminat și ne uităm ce se întâmplă aici în grupa de vârstă de 40-49 de ani. Se raportează cazuri de probleme respiratorii care ar putea fi induse de lipopolizaharidele care sunt incluse în vaccin și 14,3% dintre aceste persoane au murit de cazuri de anafilaxie sau sepsis din cauza contaminării cu lipopolizaharide. Încă un fapt foarte important. Sper că o să și termin prezentarea la timp. Încă o informație, nu v-am vorbit despre integritatea RNA-ului și despre puritatea sa, dar mă întreb dacă vedem aceste cifre din cauza unor variante hibrid de ARN care au fost utilizate în dozele clinice. Cam atât din partea mea. Cred că trebuie să fim mai stricți și trebuie să testăm persoane, să testăm celule cel pentru a urmări evenimentele integratoare care ar fi putut avea loc. Trebuie să îi găsiți pe cei responsabili și să-i tragem la răspundere, pentru că eu consider că ne-a fost afectată libertatea și suveranitatea noastră națională și internațională. Cam atât am avut eu astăzi să vă spun. Vă mulțumesc pentru atenție. Oh, I have to do it. Oh, sorry. Okay, it works. I needed to test it as a scientist. Okay. Sper că merge tehnologia. Voi vorbi despre altceva, și anume despre toate cauzele mortalității. Nu mă interesează ce cauzează decesul, ci ceea ce duce la deces din toate punctele de vedere și voi arăta date cu privire și la situația din România. Voi prezenta câteva grafice, date care sunt preluate din mai multe rapoarte științifice, articole pe care le-am scris în ultimii ani, le găsiți pe acest site. Aceștia sunt colegii mei care au fost implicați în această cercetare de mortalitate. De asemenea, mortalitatea la nivel mondial și în România. Îi mulțumesc lui Jeremy și nu numai. Aș vrea să încep prin a vă da câteva date istorice. Din 1946 voi începe chiar de la sursa COVID-ului și mortalitatea în genere. Iată, avem un studiu în Franța, 1946, imediat după război, și ce a fost identificat în emisfera nordică este că mortalitatea este mai ridicată pe perioada iernii și scade pe perioada verii, așadar are un tipar baza pe anotimpuri și acest tipar se continuă de sute de ani și cred că nu este înțeles încă.
Însă așa arată tiparul lunar. Dacă ne uităm la mortalitatea pe luni, iată așa arată acest tipar, studiu făcut în Franța, și dacă luăm în considerare anii sau cicluri, ce se întâmplă de la o vară la alta în Franța, iată așa sunt datele. Tiparul este, precum vedeți, deci la finalul celui de-al doilea război mondial, mortalitatea a descrescut practic și 1% din populație moare într-un anumit an. Aceste date vor fi luate în considerare în prezentarea de față și, de asemenea, le vom lua în considerare în a analiza ce s-a întâmplat pe perioada pandemiei. Și, practic, iată câteva alte grafice pe anumite grupe de vârstă, categorii de vârstă între 15 și 24 de ani, atât bărbați cât și femei. Avem două culori în acest grafic care ilustrează ceea ce puteți vedea atunci când măsurați mortalitatea, o cifră exhaustivă. Nu cred că guvernul a numărat morțile în mod corect, pentru că este dificil să măsori acest parametru. Vorbim de date consistente. Și vedem că a fost un eveniment în 1911. Vorbim despre gripa spaniolă. Sunt mai multe articole științifice care arată că nu a fost o boală respiratorie virală. Nimeni peste 50 de ani nu a murit. Doar tineri, adulți și adolescenți. Asta s-a întâmplat înainte de a se inventa antibioticele, înainte de a se inventa microscopul electric, nu puteai vedea virusurile și, de asemenea, au fost conservate țesuturile din plămânii oamenilor și, practic, s-a dovedit că au murit din cauza unei bacterii pulmonare. Deci, practic, vorbim de un eveniment major imediat după primul război mondial, practic o adevărată povară care a distrus familii și a omorât copii. Dar cei bogați nu au murit în acea perioadă. Asta s-a întâmplat în 1919. În Statele Unite a survenit mare recesiune, un colaps economic urmat de o criză economică, Dust Bowl, care a fost o catastrofă la rândul ei. Și apoi poverile pe care le poartă Statele Unite, vedem mortalitatea pe categorii bărbați-femei și vedem mortalitate la bărbați, la femei mai puțin, toți înțelegem de ce. În perioada războiului din Vietnam vedem că crește mortalitatea pentru bărbați. Iată, în concluzie, am studiat toate cauzele mortalității extensiv, mai mult de 100 de țări, din toate părțile lumii. Am colectat date, detalii, am făcut analize pe grupe de vârstă, pe an, pe luni, pe gen și pot să vă spun că tot ceea ce vedeți în aceste date sunt următoarele tendințe, variații sezonale, așa cum am explicat, un maximum rate mortalității iarna și mortalitate scăzută vară. De asemenea, regiunea ecuatorială, unde nu avem variația sezoanelor, nu este o rată atât de înaltă a mortalității, dar mai avem și alte cauze, războaiele, crize economice, recesiuni care au afectat populația, de asemenea, la regiunea nordică, anumite fenomene care nu existau înainte, curenți de aer cald care au omorât oameni. Îți e greu, poate, să-ți imaginezi, dar da, aceste fenomene au creat decese. Vedem cutremurele ca fiind cauze pentru mortalitate și avem aici cote înalte. Dar nu vedem, nu detectăm tot ceea ce CDC a menționat ca fiind cauze pentru pandemia recentă.
Aceste pandemii nu dau naștere niciunui exces în mortalitate care poate fi detectat în nicio jurisdicție sau prin niciun instrument. Nu s-au detectat exces de mortalitate la scară largă în urma acestor pandemii în istorie. Și apoi am explicat în 1918, apoi facem o paralelă cu perioada COVID. În perioada COVID a fost practic multe atacuri la adresa cetățenilor. În multe jurisdicții au fost impuse multe reguli. Voi vorbi despre vaccinuri în curând, dar în funcție de ceea ce a făcut fiecare stat, iată, așa a oscilat și graficul mortalității. În primul rând, aș vrea să vă spun despre ceva ce s-a întâmplat ca parte din propagandă la nivel social și voi vorbi despre așa numitele vaccinuri și despre vaccinuri, pentru că toți politicienii care ne-au susținut au pretins că 10 de milioane de vieți au fost salvate, vor fi salvate de vaccinuri și au primit premiul Nobel. Dar când analizăm acest lucru și analizăm baza acestor pretenții, baza este un articol care a apărut într-un jurnal în 2022 și ei pretind că au fost salvate 90 de milioane de vieți și am calculat să văd dacă ceea ce pretind e adevărat, să vedem ce a cauzat mortalitatea. Așadar, am fost în Canada, ne-am uitat la ciclurile sezoniere, am pornit de la zero mortalitate, am analizat variația anotipurilor și apoi linia verticală, iată, apare pe perioada pandemiei, cu albastru vedem cum Canada omoară oameni vulnerabili și bătrâni care au murit în spitale datorită tratamentelor pentru că ei au fost îngrijorați de această supranumită pandemie. Dar aceste rate nu au fost prevalente în Europa de Est sau în Rusia. În funcție de țări, în funcție de ceea ce au decis să facă, acest tipar a oscilat. Apoi, dacă mergem mai departe, trecem la capitolul vaccinuri, care iată, reprezintă această curbă, dozele cumulate administrate în Canada. Ce vedem este faptul că ei s-au bucurat la vremea respectivă aceste vaccinuri. Ce bine că ne-am vaccinat, altfel mortalitatea ar fi fost și mai ridicată. Dar au crezut că au făcut un calcul corect, au pretins că mortalitatea ar fi fost mult mai mare decât am văzut în istorie, la nivel social până acum. Dar am analizat și perioade cu caracteristici asemănătoare și, practic, mortalitatea a fost mereu cam la același nivel. Asta a făcut și vaccinul. Practic, ei au pretins că vaccinul a scăzut mortalitatea, mortalitatea care nu a scăzut în nicio perioadă istorică. Iată, acești supranumiți politicieni, oameni de știință, au menționat acest lucru, dar nu este adevărat, vaccinul nu a salvat vieți, de fapt. Și o să arăt date din România. O să trec peste niște slide-uri. Avem date referitoare la Canada. Dacă ne referim la mortalitate în genere, am analizat excesul de mortalitate, așadar avem o bază lineară în pandemie și apoi vedem curba reprezintă excesul. Totodată curba vieților salvate, așa cum s-a pretins. Am făcut această analiză în Statele Unite, de asemenea, SUA este o țară în care mulți oameni vulnerabili au primit tratamente foarte agresive, așadar linia de bază cu albastru are caracteristici pe care nu le vedeți în cazul Canadei. Și este un virus foarte straniu, practic, pentru că e ca și când ar avea un pașaport, refuză să treacă în Statele Unite și în Canada, pentru că sunt kilometri foarte mulți, nu, între acești parteneri, dar vaccinul nu a trecut de graniță și nu s-a dus în Germania,
când facem o hartă a mortalității referitoare la vaccin, vedem că vaccinul brusc capătă pașaport. Și, practic, vorbim de o boală, nu e ca și când ar fi o boală respiratorie virală, este un vaccin. Și concluzia noastră o voi prezenta mai târziu, dar, iată, aceste date, practic, contrazic ideea conform care a existat un factor patogen care a apărut pe planetă și s-a împrăștiat și a creat o întreagă anarhie, pentru că a vrut. Iată, dacă analizăm aceste grafice, vom vedea curbele mortalității și vom putea face o analiză comparativă cu ce s-a întâmplat în urma administrării vaccinurilor. Iată cum arată Europa pe țările pe care le-am inclus în studiu. Situația arată similară cu cea din Statele Unite. O să arăt situația din România. În România nu am avut exces de mortalitate la început. Imediat ce a fost anunțată pandemia, ceea ce nu se poate spune despre țările în Europa de vest, dar avem un vârf, un exces masiv și o să explic mai multe. Au fost impuse vaccinurile. Știu că în România nu s-au vaccinat atât de mulți oameni ca în alte țări, dar totuși mare parte din populație s-a vaccinat. Și iată, avem această linie roșie a mortalității, care nu ar fi existat dacă nu ar fi existat vaccinurile. Dar avem, iată, un vârf odată cu apariția vaccinurilor și apoi mai avem un alt vârf și vedem că ultimul vârf este asociat cu boosterul sau cea de-a doua sau a treia doză. Când vorbesc despre România, o să vedeți exact cum arată această diagramă, acest grafic. Nu, linia roșie nu e doar o linie teoretică, ci se bazează pe date reale, consistente. Iată cum arată diagrama situației din Statele Unite. Avem mortalitatea pe luni, avem linia verticală, fiecare grafic care arată anunțul pandemiei și în mod misterios, atunci când a fost anunțată pandemia, apar anumite linii paralele. Pretutindeni în lume apare acest vârf, în cazul multor țări, chiar și din Europa. Dar, în mod normal, virusurile nu urmează direcții politice, ci apar aleatoriu. E interesant că e nevoie de un interval ca ele să se împrăștie, dar în cazul nostru totul a apărut sincron în emisfera nordică, în emisfera vestică, sudică. Și iată, este interesant de făcut o paralelă cu aceste tratamente agresive instituite și vorbim de propagandă și de guvernele care au instituit această propagandă, au oferit licențe în a se încerca orice fel de experiment pentru a obține ceea ce și-au dorit și practic au întubat oamenii cu dispozitive respiratorii folosite agresiv. Aceste tratamente au fost administrate agresiv și iată de ce avem aceste vârfuri în graficul nostru în Italia, chiar și în Stockholm. Protejarea celor bătrâni reprezintă un principiu, dar chiar și în cazul acestor țări vedem un astfel de grafic cu asemenea curbe. Și curba din mijloc, iată, ne arată mortalitatea, dar pe săptămâni vedem detaliile, avem un exces. Ce vedem pentru prima dată în Statele Unite, în istoria mortalității, sunt excese care apar chiar la mijlocul verii în Statele Unite, ceva nemai văzut și nemai întâlnit ca fenomen. Și acest fenomen a apărut într-un mod agresiv în cazul oamenilor care se aflau în situații de sărăcie, dar iată, sărăcia poate să fie un declanșator, dar imediat ce au fost instituite politica vaccinării,
A apărut acest fenomen, au fost angajați oameni pentru a vaccina pe cei care au rezistat politicii de vaccinare și s-au dus în mod agresiv să-i vaccineze pe acei oameni. Practic o inițiativă finanțată de Bill Gates și alți terți. Asta a cauzat mortalitatea, acest exces de mortalitate. Dacă ne uităm acum, mortalitatea în Statele Unite pe grupuri de vârstă, vedem, iată ce se întâmplă înainte de vaccinare, procentul a crescut, excesul mortalității reprezentată prin procent, iată, pentru anumite grupe de vârstă și practic, mortalitatea s-a schimbat dramatic, mai ales vedem vârfuri de mortalitate în cazul populației tinere. Asta nu înseamnă că cei în vârstă nu mureau, pentru că majoritatea deceselor s-au înregistrat în cazul celor în vârstnici, așa cum vă așteptați, dar vedem o tranziție către populația tânără și în Statele Unite. Excesul de mortalitate în perioada COVID a corelat cu sărăcia anumite state din Statele Unite, dar nu o să vezi în științe sociale astfel de corelații atât de puternice. Și practic nu o numim puternic, o numim o corelație foarte bună, ca și coeficient de corelare, și îl avem reprezentat cu portocaliu. Nu e doar o corelație, este o proporționalitate. Cu cât mai mulți săraci au fost înregistrați în Statele Unite, cu atât mai multe morți, decese. Și practic virusul nu face acest lucru, nu selectează oameni săraci, nu omoară la alegere, nu discriminează. Așadar, modelul nostru asupra a ceea ce s-a întâmplat, asupra factorilor care au generat mortalitatea pe jurisdicție, iată, este un model similar în mai multe părți ale lumii. Și iată, corelează foarte mult cu ceea ce au ales să facă guvernele. Mulți oameni și-au pierdut locurile de muncă, și-au pierdut activitățile, poziția în societate. Așadar, asociem un stres extraordinar cu aceste evenimente și o presiune instituționalizată asupra cetățenilor. În anumite țări, această presiune a lovit mai mult decât în altele și este ca și când, iată, am fi fost în plin război, pentru că au fost delegați militari și care să caute aceste persoane care nu s-au vaccinat și să își impună politica agresivă de vaccinare asupra acestora. Deci, practic, vorbim de stres psihologic și selecție socială și la nivel științific știm că acești factori duc la imunodepresie dramatică și nu e nevoie să fii om de știință ca să îți dai seama de această legătură cu stresul. Avem o reducere a sistemului imunitar, o suprimare a acestuia, care practic ne face pasivi la orice fel de infecție. Și când vorbim de populația largă, practic un sistem imunitar scăzut înseamnă că organele sunt sunt expuse și vorbim aici de plămâni care sunt cei mai vulnerabili, așadar tractul respirator are cel mai mult de suferit și absolut toate virusurile devin periculoși pentru plămâni. Vă voi arăta datele din România. Încă o dată, vorbim de ani de lucru, ani de studiu, de mai mult de 30 de rapoarte științifice legate de COVID. Le găsiți pe pagina noastră de internet. Dacă vă uitați la ceea ce stă la baza acestor analize pe care le-am făcut, sunt date consistente și veți putea să comparați ușor excese de mortalitate. Avem date din Israel, avem date asociate cu dozele și boosterele făcute de populație. Toxicitatea vaccinurilor este un alt factor important și e important să înțelegem că oamenii reacționează diferit
e că atunci când te intoxici, cu cât mai mare doza, cu atât mai multe sunt reacțiile, pentru că vorbim de o intoxicare, așadar vârsta este un alt factor definitoriu și am descoperit că este o creștere exponențială în toxicitatea vaccinurilor per doză și dublat de vârstă. Iată, riscul mortalității per injecție s-a dublat practic odată la 2 sau 4 ani în Israel ca vârstă. Practic, în Israel exista un procent de 1% de pericol de infectare înainte de vaccinare. În Peru, iată, avem o situație interesantă, vedem grup de vârstă de la 90 de ani în sus, vârfurile sunt asociate cu boli pulmonare. Dacă ne uităm la vârstă, avem date foarte relevante și putem face aceeași analiză pentru Chile și vedem că ambele doze în ambele țări au o creștere exponențială și acest timp de dublare odată la 4-5 ani. Și avem o moarte, un deces la 20 de injecții în cadrul vârstnicilor de peste 90 de ani. Iată, când vorbim de mortalitate în genere, sigur, te gândești că oamenii suferă de diferite boli, da, sunt și efectele secundare pe care fiecare le resimte în felul lui, dar, iată, cele mai multe victime au fost vârstnicii și aceste decese au survenit într-un mod excesiv odată cu administrarea vaccinurilor. Iată, am studiat atât de multe țări acum și am descoperit că 70 de milioane de oameni au fost uciși de vaccin pretutindeni în lume și nu putem ignora acest lucru. Acestea sunt datele din România per grupuri de vârstă, o corelație între vaccinare și excesele de mortalitate din România. Nu a fost niciun vârf inițial pe care l-ați putea vedea în alte țări. Avem, practic, această ipoteză cum că ceva oribil s-a întâmplat în România și putem merge mai departe în detaliu și apoi ultimul vârf se referă la administrarea, corelează cu administrarea boosterului și vedem cum obținem un deces la 5 injecții la categoria de vârstă de peste 80 de ani. Aceasta este concluzia noastră preliminară, bazată pe datele din România și concluzia prezentării mele. Cam asta este. Mulțumesc! I can give it to you, or it was actually the last slide, which I forgot to show. Am uitat să vă arăt ultimul slide, dar nu vreau să ne complicăm. Nu mai este pe ecran, așa că pe altă dată. This site, when you go to research, the research end, there's peer-reviewed papers in there, there's scientific reports, and there's some amazing work, theoretical work as well, that proves, for example, I'm going to tell you this because it's too important. You got to look through these papers. We have proven that if you accept theoretical epidemiology as it was used by governments, you can show that if you want to protect elderly people, putem să demonstrăm că pentru protejarea bătrânilor, cel mai rău lucru este să izolăm la cabine de bătrâni sau la domiciliu. Acest lucru va maximiza infecțiile și moartea. Și avem acest document în care demonstrăm că acest lucru se aplică în general bătrânilor.
Statele au spus că își protejează bătrânii izolându-i și noi am dovedit prin modele epidemiologice standard și mulți parametri că, de fapt, opusul este adevărat. Guvernele au mințit cu desăvârșire. Aceste modele există de mai mult de un deceniu. Iată încă un exemplu pentru ceea ce facem. Am făcut multe lucruri în timpul pandemiei de COVID și pe site găsiți o grămadă de alte documente relevante. How's everybody doing? Long day. Cum vă simțiți? A fost o zi foarte carry lungă, on. dar continuăm. Hi, everybody. Bună ziua tuturor! Well, it's wonderful to be here. Mă bucur să fiu We thank aici. the folks who invited us, the wonderful people of Mulțumiri celor Romania. care ne-au invitat, Parliament mulțumiri of Romania. românilor, We're all Parlamentului honored to be României. here. E o onoare să And we fiu thank aici. the minority parties, the Și majority parties, mulțumesc all the partidelor people of minoritare, Romania majoritare, have given tuturor such an example to all românilor of us. care ne-au oferit un exemplu minunat, pentru că Such a modest uptake of the vaccine. să ai o asemenea perspectivă asupra vaccinurilor, așa cum s-a întâmplat aici. Ei bine, acest lucru nu a fost dictat de guvern. Dumneavoastră ați decis. Oamenii, cu propriile lor minți și inimi, oamenii din România au decis în urma concluziilor la care au ajuns. Și știu că de multe ori e mai bine să nu asculți ce spune guvernul și statul. Și vă recunosc și aplaud această conștientizare internă pe care România o are și acum România se bucură de o rată mai mică a mortalității pentru că nu s-a vaccinat, la fel ca alte state. Și pentru asta vă mulțumesc. De asemenea, aș vrea să mulțumesc gazdelor noastre, Lily, Robert, îi cunosc personal, știu că aveți o echipă de oameni alături de voi. Vă mulțumesc pentru crearea acestui summit la București, în România. Sunt doctorul Chris Shoemaker, vreau să vă mulțumesc că ați ajuns până în acest moment. Mai sunt 3 vorbitori, mă bucur foarte mult să fiu în fața dumneavoastră. Sunt medic la urgențe și întotdeauna am știut că viteza acțiunilor și acuratețea gândurilor mele poate face diferența între viață și moarte pentru persoanele care mi se prezintă la cabinet. Este important să ai dreptate. Sper și acum să fiu la fel de corect, pentru că mă adresez românilor și europenilor și vă vorbesc despre cât de multă siguranță a transmis România în această situație. Dar trebuie să vă spun că am fost mințiți, am primit date false de la Pfizer, Moderna, de la OMS, guvern și agențiile care au ascultat aceste păreri. Mulțumim tuturor medicilor și specialiștilor care au vorbit înaintea mea. V-ați dat seama de toate aceste minciuni și de modul în care mass media voia ca doar o poveste să fie adevărată. S-a spus că nu există ADN în vaccin, dar iată că a fost o minciună. Asta am auzit în primul an și al doilea. Nu există ADN, nu se poate afecta genomul. Dar acum aflăm că aceste lucruri sunt false. Doctorul Bridle ne-a arătat multe, ne-a dezvăluit foarte multe alte minciuni și știm că miocardita, care ni s-a spus că este prevalentă foarte puțin, nu are nicio treabă cu vaccinul. Dar noi acum știm că 5 până la 9% din persoanele din acel studiu inițial au experimentat probleme cardiace serioase.
adică 9000 de situații de afectare miocardică pentru fiecare milion de cetățeni vaccinați. Un adevăr nu tocmai ușor de digerat. Și sunt medic și știu că dacă ai miocardită și ești diagnosticat cu asta, 70% dintre dumneavoastră vor muri din cauza acestei afecțiuni în 10 ani. Îmi pare rău să vă spun, dacă aveți miocardită sau dacă o cunoștință de dumneavoastră are, șansa de vindecare este doar transplantul cardiac. Așadar, există o șansă să aveți miocardită indusă de vaccin cu o rată de mortalitate de 75% în 10 ani. Adevărul este trist și asta este problema. E problema noastră că am permis acestor lucruri să intre în organismul nostru. Știm că există atâtea probleme menstruale și infertilitate din cauza vaccinului. Știm că ginecologii și obstetricienii care au vorbit înainte deja au menționat aceste lucruri. Specialiștii în cancere, precum doctorul Cole, ne-au spus despre aceste cancere la viteză turbo care se desfășoară acum în rândul populației. Și Jessica Rose ne-a spus de ce. Se leagă informațiile. Așadar, o minciună mare și oribilă care a existat doar pentru că a fost atât de bine spusă de atâtea agenții, care, bineînțeles, vorbeau unele cu altele. E evident. Astăzi aș vrea să vă rog să vă imaginați că sunteți cumva într-o cameră de urgență a națiunii dumneavoastră și că trebuie să luați o decizie rapidă pentru a-i salva pe cei dragi din această minciune. Și o să vă arăt acum niște adevăruri care ne scurtează viețile și, de fapt, vaccinul este acum o fântână a îmbătrânirii. Asta vedem peste tot. Aș vrea să văd următoarea imagine de pe slide. Iată pe prietena mea, Colin, înainte de vaccin. 2 ani mai târziu vă arăt următoarele fotografii. Iată cum a ajuns să arate. Cred că mai există încă o fotografie aici. O femeie a cărui soț vaccinat mai are doar 3 luni de trăit pentru că a dezvoltat un cancer post-COVID. O femeie care a suferit deja de un embolism pulmonar. Iarăși, după vaccin. Ea este Colin, asistentă și mamă. Iată ce i-a făcut vaccinul după 2 doze. Se vede foarte, foarte clar. Și vom vedea acum un videoclip. This was something that she personally posted. Asta a postat chiar ea pentru a le spune celor dragi cum se simte și ce poate să facă și ce nu face din cauza acestor probleme și ne-a arătat tranziția din ultimii 2 ani. Dacă nu se vede videoclipul, putem să trecem mai departe. Can it start from the beginning? That's the very end. Haideți să îl mai punem o dată de la început. Acesta este finalul. Iată ce se întâmplă pe corpul ei. Iată cum arăta la început. Era o frumoasă cu pielea curată și în doar 18 luni are atâtea leziuni cutanate și alte afecțiuni neurologice
probleme neurologice și multe altele. Dar iată ce schimbare și ce fotografii dramatice. Nu doar ea a experimentat aceste lucruri, ci și alte persoane care au fost obligate să accepte această substanță în organismul lor. Iată pe Colin la început și ce s-a întâmplat după doar 18 luni? It's pretty nasty diastolic. Iată ce valori de diastolă foarte nepotrivite. Iată, are probleme acum și cu tensiunea arterială, pe lângă multe altele. Thank you so much, Robert. Mulțumesc. area. O să trecem la o altă temă, un videoclip referitor la vaccinurile pe copii, tragedia legată de vaccinurile efectuate în sarcină. And this chart shows a graph. That's all we got. They didn't tell us what happened to the other 238. Okay, well, I'll speak over it. O să vă vorbesc eu, poate, peste videoclip. Acestea sunt datele de la Pfizer. Vorbim despre 230 de pacienți despre care nu voiau să ne spună. 28 dintre femeile care trebuiau să nască și au fost vaccinate au născut bebeluși morți. Deci un copil din 29 de sarcini a supraviețuit. Acestea sunt datele pe care le-a descoperit Naomi Wolf. Aceste date groaznice pe care le-a descoperit înainte ca ele să fie făcute publice. Acestea sunt persoane care au fost implicate voluntar într-un studiu și iată câte morți. Și eu cred că sarcina guvernului ar fi fost să nu le lase pe aceste femei să accepte acest vaccin. A fost o mare minciună când au spus că vaccinul este inofensiv și toată lumea a fost mai deschisă în fața vaccinurilor după ce gravidele au putut să îl primească, dar nu ni s-a spus niciodată ce s-a întâmplat cu aceste femei și cu sarcinile lor. Groaznic ce s-a întâmplat. Și cum să se întâmple astfel de atrocități? A fost ceva făcut intenționat? Aș zice că nimic nu poate să fie atât de rău și să nu fie intenționat. Sunt atâtea documente și atâtea licențe care ne spun că totul a fost intenționat. Aici îl acuz încă o dată pe doctorul Anthony Fauci și pe ceilalți medici din Statele Unite care ar trebui chemați în instanță să ne spună cine au fost cei care le-au dat lor ordine, cine au fost mințile acestea bolnave care au decis că un astfel de lucru trebuie să ne se întâmple nouă pe toate continentele. N-a început totul din China. Au existat aceste licențe pentru aceste modificări genetice din vaccin și apoi din vaccin. Vorbim despre un genom identic. Și eu cred că domnul Barack și domnul Fauci ar trebui să fie învinuiți pentru ceea ce s-a întâmplat. O să trec la un alt videoclip. Videoclipurile, de fapt, 4 și 5 împreună despre minciunile care ni s-au transmis la început. Well, we had tested the sound. I'm very deeply sorry that we're not. Îmi pare rău că nu putem să auzim ceea ce se spune. Okay. Well, that was me sitting in a living room
in February of 2022. Februarie 2022 a fost făcut acest videoclip și spun acolo că DARPA i-a spus doctorului Fauci că nu vor face anumite studii în numele statului. Și ni s-a spus pe atunci că niciun vaccin nu va funcționa împotriva SARS-CoV-2, dar cumva au făcut-o chiar și așa, au început să facă cercetări în China și circumstanțele știm și noi cum au evoluat până în punctul în care nu se mai vorbea despre medicamentele împotriva SARS-CoV-2, hidroxicloroquina, toate aceste medicamente funcționau, oamenii știau la nivel mondial după primul val de COVID. Și toată lumea se relaxase, pentru că cercetătorii la nivel mondial cunoșteau faptul că DARPA testase aceste medicamente care aveau să ne ajute în cazul unui eveniment tip COVID. Evenimentul tip COVID s-a întâmplat și nu ni s-a spus nimic despre aceste lucruri. DARPA ne-a închis gurile, au emis studii care au spus că medicamentele anterior testate nu mai sunt potrivite. Următorul videoclip. Videoclipul 5, o să fac comentarii. Vă mulțumesc tuturor. Okay, we could just not attempt to get that next video. Just kindly go to the blank screen. That'll be fine, and I'll just speak about it. Vă mulțumesc, chiar și niște probleme tehnice. O să vă spun eu ce am spus și în videoclip. Era o întrebare retorică și mă gândeam dacă un bărbat, să zicem că îl cheamă Fauci, ar fi obținut informații despre genom și știa ce se întâmplă în China și s-a asigurat că în decembrie 2015 a fost identificat ceva, ce anume elementele genomice care pot fi atașate unui virus tip corona. Și apoi, din 2016, s-a creat virusul acesta periculos timp de 4 ani în China și în aceiași 4 ani se făceau cercetări și pentru vaccinul ce urma să apară. Practic, de ambele părți ale Pacificului, cele două părți, doctorul Fauci, Perec și Peter Daszak, toți acești 3 oameni știau ce se întâmplă și făceau lucrurile să se miște. Dacă îi ajutau cei de deasupra lor, cu siguranță. Nu știu exact cine. Dar poate alți oameni de știință și investigatori ne vor spune într-o bună zi. Vă mulțumesc mult pentru că ne ascultați. Robert, nu știu dacă crezi că avem vreun videoclip care, din punct de vedere tehnic, va funcționa foarte bine. Îl putem vedea și apoi voi comenta. Fair enough. That's too bad. Okay. S-ar putea să fie un videoclip pe care îl putem pune și fără varianta audio într-o clipă. Yeah.
I'll take anything with sound. Oh, wait a minute, it's without sound. Okay. I will take, if I could, I think we called it video. Dacă se poate, aș vrea să vedem videoclipul 3. Video 3, it was, if that's accessible to at least run. Dacă este accesibil și se pot vedea imaginile, îl putem urmări. Okay. And you can keep the sound low, it's okay. I'll just talk over top of it. O să fac eu un fel de dublaj, vă spun despre ce se întâmplă. Se întâmpla în august 2022. Am stat timp de 10 zile în fața primăriei, încercând să conving Canada că Danemarca a oprit vaccinurile pe copii împotriva SARS-CoV-2, cu o mică excepție rară, și anume circumstanțe imunologice deosebite. Dacă copilul avea cancer, se putea face, dar s-a spus că pentru populația generală vaccinul era prea periculos. Era mai periculos să vaccinezi un copil decât să-l lași să se infecteze. De aceea aveam în mână steagul Danemarcei, pentru că voiam să transmit întregii lumi că Danemarca poate să facă studii științifice, că pe ei îi îngrijorează efectele adverse și că persoanele de sub 11 ani nu mai aveau acum voie să fie vaccinate. Unii cercetători care sunt acum în sală, Stephanie, de exemplu, a demonstrat rata aceasta beneficiu-risc și erau mai multe efecte adverse în rândul tinerilor. Și dacă analizăm toate datele pe toate grupele de vârstă, vom vedea că, de fapt, peste tot cauza mortalității crește și va continua să crească din cauza vaccinurilor. Știm toate aceste lucruri groaznice, poate până la anul vom afla și alte informații, dar cu siguranță știm profilul, știm ce ne-a făcut, știm ce le-a făcut micuților de 6 luni care sunt alăptați de mame care au fost vaccinate și primesc prin laptele matern această substanță periculoasă și mor din această cauză. Sunt lucruri reale și despre asta vorbeam în acest videoclip și am spus și o cifră. Acum un an nu cunoșteam aceste cifre. Știți câți factori de proteină spike sunt în fiecare vaccin? Nu sunt 80 ca la vaccinul polio, nu 100, nu 1000. Vorbim despre 40 de miliarde de elemente de ARN mesager în fiecare vaccin. Vorbim despre 13 trilioane de produse de ADN. Pentru că, dacă faceți analiza, așa cum au făcut-o medicii dinainte, o să aflăm că o treime din vaccin este compusă de factori ADN. 2/3. 2/3 sunt făcute din ARN-ul acesta mesager încărcat de proteină și cealaltă treime este formată din ADN-ul care cred că a rămas acolo în mod intenționat. Nu se lasă astfel de substanțe într-un asemenea procentaj, dacă știți că aceste substanțe vor fi injectate în organismul uman. O să încerc să închei în următoarele câteva minute. Știu că am depășit, dar mai am câteva lucruri să vă spun. Ultimul lucru pe care l-am aflat de curând, acum putem spune cu certitudine că avem date. Acum 6 luni nu puteam fi siguri că s-a aflat ADN în aceste fiole. Însă acum știm, de acum în 6 luni sigur vom avea certitudine că prezumțiile noastre sunt corecte
și vor fi din ce în ce mai multe analize care vor studia toate elementele care fac ca anumite cauze să perpetueze și, sigur, mulți oameni de știință și-au menționat îngrijorările. Așadar, vorbim de un potențial. Nu spun că totul este cert, dar, sigur, tot ceea ce am inoculat odată cu acest vaccin poate avea efecte la scară largă. Practic, lucrurile se vor înrăutăți. Sigur, nu știu ce se va întâmpla peste 6 luni, ce vor spune oamenii de știință, dar ce voi spune României este ce putem să facem ca să rămânem sănătoși. Pentru că e real, sunt oameni în Berlin, în Scoția, care se uită la noi și în Portugalia și în toate țările. Este din ce în ce mai real acest fenomen, oameni care vor să afle cât mai multe lucruri și adevăr care iese la iveală. Iată, acest vaccin este prea periculos pentru noi și ce poate aduce o injecție cu mesageri de ARN. 5G convenabil, dar, iată, nu este deloc prietenul nostru când vorbim de sănătate. Practic, e important să interzicem acest tip de injecții și aceste elemente conținute în aceste injecții. Colegii mei sunt în acord cu mine și unul anume atât merită respectul meu. Pentru că, iată, dânsul a făcut studii pe această tehnologie ARN mesager în vederea reducerii cancerului și așa ar trebui să fie folosită această tehnologie. Doar pe aceste studii nu ar trebui să se permită ca această tehnologie să fie folosită. Pe alte afecțiuni au fost făcute studii pe animale și această tehnologie poate să producă leziuni, poate să facă rău. Așadar, voi spune la final că medicamentele trebuie să ne aducă protecție și ajutor și nu invers. Ivermectin și alte substanțe testate anterior, toate acestea sunt ideale și sunt sigur că se vor obține din ce în ce mai multe dovezi și date asupra beneficiilor acestora, așa cum știm că și vitamina C are beneficii, dar nu o să spun categoric că da, doctorii nu trebuie să mai prescrie această vitamină C pentru că iată, au îndrăznit să spună societății că sunt și riscuri asociate. Sigur, trebuie să facem o analiză corectă, dar acum avem date și iată, putem să îndreptăm greșelile și să sperăm că ne menținem sănătoși. Și nu vă lăsați sănătatea în mâna celor care ar trebui să vă protejeze, dar care, în loc de protecție, vă injectează cu particule de ADN. Ladies and gentlemen, thank you very much. Doamnelor și domnilor, mulțumesc foarte mult. Cam asta a fost pe ziua de astăzi. Ne revedem mâine. Nu uitați să lăsați căștile la intrare. Mâine veniți cu ecusoanele înapoi. Mulțumesc, o seară frumoasă.